Deci fiți atent. Acum 5 minute, Nicu Șordan acuză că unii lideri politici nenumiți și-au schimbat poziția, deși semnalaseră că îi vor susține pe Eugen Tomac și pe Adrian Veștea. Într-o conferință în care a subliniat că, citez, AUR nu este un partid pro-occidental, închid citatul, le cere partidelor să vină să formeze o majoritate pro-occidentală pentru susținerea unui guvern, chiar dacă este unul minoritar, astfel încât acesta să fie investit până marți, când începe vacanța parlamentară. Da, dar era de așteptat. Și eu cred că e posibil ca chiar la AUR să se refere că el e partidul care i-ar fi Exact. promis. Am mai zis chestia asta, că o să avem o guvernare minoritară pro-occidentală și cu toate astea, Kelemen Honor a spus că George Simion, nevotând, le-a dat șahmat tuturor. Mi se pare previzibil? Chiar așa de previzibil? Ce anume? Tot scenariul ăsta cu AUR, care în momentul ăsta face toate jocurile? Nu, ei face toate jocurile. A început... A început discuția, așa e pe internet, să știți. Am înțeles. Eu n-am generica la dumneavoastră acolo, la curs de guvernare. Credeam că e o discuție. Da, păi atunci să clarificăm așa din prima și deci să nu discutăm pe lângă subiect sau generalități. Da. În mod normal, partidele din ce a fost până acum arcul guvernamental ar trebui să aibă forța să poată ignora AUR. Pentru că am văzut că deci la un moment dat a putut să funcționeze. Mare mirare și noi am atacat problema asta și pe curs de guvernare și în niște editoriale și la podcastul nostru la Spiritul Timpului. În mod normal ar fi trebuit să funcționeze coaliția înainte, până la rotativa din 2027, pentru că situația era, din perspectiva celor care au dat jos guvernul, PSD, era ideală. Am și creat imaginea asta, domnul Grindeanu se juca cu degetele pe pântece ca birtașul în fața birtului și aștepta liniștit să treacă anul, Ilie Bolojan să ia cele mai dure măsuri necesare pentru readucerea țării în echilibru și apoi veneau ei în aprilie-mai 2027, iarăși cu bani de elicopter, perspectiva alegerilor din 2028. Deci era un scenariu foarte simplu. Cred că domnul Grindeanu era foarte relaxat și aștepta să se întâmple lucrul ăsta așa, un soi de dolce far niente. Dar nu n-a fost așa. A fost așa din ce cauză? Au apărut brusc pe radar niște bani enormi, niște zeci de miliarde, pentru care nu trebuia să faci nimic. Adică nici măcar nu trebuia să faci mari reforme. Vorba de programul SAFE, 14-17 miliarde euro, și niște contracte din energie care și alea pot sta între 5, 6, 8 miliarde de euro, poate chiar mai mult. Păi numai 7 miliarde de euro e discuția despre Doicești și despre SMR-uri, centralele nucleare mobile. Și atunci cineva a zis, păi stai puțin, astea se dau acum se judecă aceste contracte. Stăm noi până la rotativa din 2027, când cașcavalul e împărțit și au răsturnat masa, tot restul, că poporul, că săracii români, că Ilie sărăcie, tot astea sunt prostii. Adică miza financiară a fost enormă, pe de o parte. Pe de altă parte, există o reconfigurare a zonei în care e România, o reconfigurare geoeconomică, care a făcut ca grupurile de interese din România să încerce să-și întindă brațul până în 2030 sau chiar dincolo de 2030. Ce înseamnă asta? Am mai văzut filmul ăsta. Am mai văzut filmul ăsta când a venit Traian Băsescu, a rupt PNL-ul, l-a unit cu PD-ul și a făcut un soi de partid prezidențial. De data asta nu știu dacă partidul ăsta ar fi urmat să fie un partid prezidențial, adică un PNL preluat de către gruparea, hai să zic așa, pro-PSD-istă din PNL și pusă Domnul Predoiu și Gașca. Domnul Predoiu, deci mai mulți, dar în general cei care tot timpul au fost niște, să zic așa, liberali mai neutri.
Liberal bun la toate, liberal de toate ideologiile. Eu le-am zis liberal de structură. Pentru că Structură cu... cu capa neapărat, din cauza că nu vorbim, să zic așa, de structură ca substantiv comun, ci ca substantiv propriu, să zic. Sau substantive, Structura cu S mare. da. Deși sunt mai multe structuri. Eu, de exemplu, nu sunt adept, așa ca paranteză, al teoriei conspirației, domnule, e un guvern de desubt România, așa cum ar fi un guvern mondial și acolo se conspiră, se fac guverne, se ridică în șa și se doboară premier și așa mai departe. Nu, în realitate sunt niște grupuri de interese, sigur cu sprijin din partea unor servicii de informații, pentru că altfel nu s-ar mișca lucrurile chiar atât de, să zic, la coincidență, structuri în care sunt implicate și instituții de forță ale statului și uite așa, în aceeași zi, înainte de, poftim, congresul PNL, îl ai și pe Fritz condamnat, îl ai și pe Ciucu chemat la parchet și... Dar ce repede! Aici nu e vorba de repede, e vorba de coincidențe. Și atenție ce spun, Așa. nimeni nu poate dovedi practic că a fost altfel. Dar bunul nostru simț ne spune că acestea nu sunt coincidențe. Într-o Ei țară bine, care... dacă își permit, Așa. ce înseamnă? Dacă îți permiți să faci lucrul ăsta pe față, ce înseamnă? Înseamnă, după părerea mea, două lucruri. Primul lucru înseamnă, ori, da mă, o să se prindă lumea. Așa, și? Bun, o să se prindă. Și ce pot să facă? Și al doilea lucru care poate să însemne e, o să se prindă lumea. Dar n-avem altă soluție. Adică e disperare. Ceea ce am văzut acum în toată această criză politică a fost, de fapt, o ciocnire puternică a grupurilor de interese în jurul contractelor de armament și contractelor pe energie și proiectelor pe energie, o bătălie care nu mai putea să fie amânată până la anul, mai ales că, atenție, la anul ar fi venit PSD-ul, dar și acolo există PSD-și de structură și PSD-și de altă structură. Deci nici măcar acolo nu poți să fii sigur. Pentru că toate aceste grupuri de interese economice și-au activat sau au fost activate cumva de cazanul ăsta de bani în care a picat România conjunctural. A picat-o pară așa de mălăiață, cum să o lași să scape chiar dacă ești natăfleață? Evident, adică chiar ar urma să intre foarte mulți bani în România în următoarele luni. Acum intră bani în România, dar sunt tot banii noștri, că o să-i dăm înapoi cu dobândă de 1%, nu? Că... Da, dar ei se duc în economie totuși. Ok. Și asta nu e de acolo. Deci, pe de o parte, se duc, apoi s-ar putea duce în investiții. Poftim, energie, care nici aia nu e de acolo. Marea problemă este, știi că e vorba aia, ce vine de haram se duce. Mie că mie că comisioanele vor fi mai mari decât ce va rămâne României. Asta este teama mea. Le-am văzut. Bun, deci dacă ați înțeles, v-ați prins, o să avem o discuție, cred eu, foarte interesantă, după ce a picat guvernul, din nou. Încă nu avem, nici la ora la care registrăm noi. Și dacă te uiți la televizor, nu mai știi cine cu cine o dă. Da, e joi seara la ora 8. Deci la ora asta nu avem... Încă se joacă. Da, încă se joacă. Dar adevărata putere nu e nici la televizor și nu e nici în partidele care toată ziua, bună ziua, bat apa în piu, ori la televizor, ori prin Parlament, din câte am văzut. Dar dacă adevărata putere din România nu este, de fapt, nici măcar în buletinul de vot. Asta este întrebarea la care încercăm să răspundem astăzi, împreună cu un om care în ultimii 25 de ani fix cu asta s-a ocupat. Jurnalul Național, Adevărul, a fost așa evenimentul zilei, Adevărul, un an la Jurnalul Național, cotidianul, redactor șef, și apoi am făcut curs de guvernare. Și cronicile, da. Și cronicile, pe care le avem aici, care sunt, apropo, doar pe hârtie. Și se vor termina când ajungem la numărul 1. A început cu numărul 100. Îmi pare foarte rău
ca paranteză, apropo de cronici, că nu v-am adus primul număr, numărul 100, 209 pagini, exact format A4, În ce an iar era? Acum 25. nu, în Scuze, 2018. 2018. Era 100 de ani era centenarul României. Ah, Și de obicei, deci revista are 10 secțiuni și secțiunea 5 dă titlu. O secțiune are 5-6 titluri care se susțin reciproc. Și pe copertă, cover-ul, adică secțiunea 5 era așa. Aici am ministru de 100 de ani în urmă, 1918, Brăteanu. Și aici am prim-ministru din momentul 2018, Dăncilă. Și titlul era Un veac de singurătate. Cine ne conduce de fapt? Dumneavoastră a spus chestia aia că, de fapt, nu Dăncilă a fost cel mai slab ministru din istoria României. Da. La vremea respectivă n-aveam de unde să știu că o să apară domnul Ciucă, de exemplu. Corect. Așadar, dacă nu v-ați dat seama, încă o dată, omul din fața mea scrie despre așa ceva și despre legăturile dintre mai multe straturi din țara asta. Nu doar despre politică, ci și economie. În Și primul rând, economie și politici publice. Cred că asta e cea mai bună perspectivă. teza invitatului meu, de pe urma căreia ne și vedem astăzi aici, pentru că a trebuit să-i scriu, pentru că omul scrie și este destul de offline, de-aia nu prea îl vedeți, deși a început mai nou să facă și un pic de podcast, vă ascult cu mare plăcere. Offline ce înseamnă? Păi print. Nu, printul e Da. Bine, acum 5-a roată la căruță, e curs de guvernare. cursdeguvernare.ro pentru cei care încă mai citesc chiar și pe internet. Că oamenii ar vrea să le dai ceva în câteva secunde pe TikTok. N-aveți TikTok. Nu. N-aveți Instagram. Nu. Da, un pic de Facebook aveți? Da, sigur. Trebuie. Bun. Teza. Sigur, chiar cu 10.000 de urmăritori. Corect. Teza, așadar, invitatului meu de astăzi este că puterea reală stă în niște structuri din afara politicii și dincolo de voturile noastre și sunt niște instituții cu acces dublu. În instituții de forță, în bani, în politică și asta mi-a rămas în minte, imaginea asta că partidele pe care noi le vedem sunt doar o aparență și că sub ele ar fi o altă partidă. Am înțeles bine? Partidul și partidele. Da. Chiar așa se numește un text de-al meu, Detonarea scenei politice. Partida și partidele, da. Căutați Detonarea scenei politice, este absolut savuros. L-am ascultat în format audio, vă felicit că le-am mai și înregistrați de 2 ori în mașină. Pentru că am vrut să sorb fiecare idee. Așadar, plecăm de la asta, da? Discutăm despre detonarea scenei politice. Apropo, ați intuit foarte corect ce urma să se întâmple în detonarea scenei politice. Chiar spuneți la început editorialului că nici nu știu ce se va întâmpla exact, dar nici măcar nu contează. Pe ce vă bazați când spuneți că nu contează? Este totul predestinat în politica noastră? Doamne ferește. Nu e predestinat, după părerea mea, nimic, deși în principal sunt un om religios, dar asta nu înseamnă că cred în predestinări și alte chestii de genul ăsta. De ce zic asta? Hai să ne uităm la o altă chestie. Mai țineți minte cum ne uitam în urmă 20-30 de ani la Italia, acolo unde parlamentarii erau sub o formă sau alta puși de mafie sau sprijiniți de mafie, în așa fel încât odată ce ajungeau în parlament sau în guvern luau decizii favorabile grupurilor de interese și corupte, atinse de mafie. Deci nici măcar nu e foarte n-am inventat noi românii ceva nou, pe de o parte. Pe de altă parte, acum nu mai suntem acum 20, 30, 40 de ani. Există o foarte vizibilă în ultimii, 15-20 de ani, o foarte vizibilă ascensiune suspectă a unor personaje lipsite de orice calitate față de funcția lor. Noi numim asta contraselecție. Noi ne mirăm, măi, cum adică un prost care nici măcar nu-și găsește diploma de bacalaureat ajunge prim-ministru și nimeni nu îl ia să-i ceară socoteală în mod oficial și serios.
Că mai face lumea hăhăială, mai face un mișto pe net, pe unde se face. Nu, serios, stai puțin. Nu cumva e o fraudă la mijloc? Ca să dăm un exemplu. Un alt exemplu. Vorbeați de Ciolacu. Da. Un alt exemplu. Domnul general Ciucă. Dom'le, o fi fost omul. Deși am avut senzația că acel mit al marelui erou de la Nasir sau cum se La chema? Siria. La Siria. Cum se chema localitatea aia, a fost Un pic demolat. Chiar de aliați, de italieni. Au spus că rolul lui nu a fost chiar așa de... Da, dar el a fost camuflat cu pompa aici. În România s-a creat, îmi povestea cineva că a văzut inclusiv chestia asta, inclusiv la Muzeul Armatei sau ceva de genul ăsta. Și a rămas, cum adică, am Rășești și Nasiria sau cum? Asta ca să dăm două exemple. Alt exemplu, haideți să mergem și mai în spate. A fost doamna Dăncilă, scoasă din Joben. Înainte a fost domnul Grindeanu și domnul Tudose, care au fost așa pasageri. Printre ei s-a mai strecurat ca interimar un Predoiu, un Câmpeanu, nu mai știu cine a mai fost interimar. Și așa mai departe. Deci a fost foarte vizibilă această contraselecție a unor lideri competenți și puternici. Nu să ziceți Și contraselecție. odată- Pe românește, vreți să spuneți că au ales intenționat... Că au ales intenționat oameni slabi, docili și vulnerabili. Pentru că nu ei conduc, de fapt, țara. Pentru că nu ei conduc de fapt țara. Dar să știți că țara, repet, ce spuneam adineori, nu e condusă de o structură ocultă, domnule, un guvern din umbră sau cum îi zic ăștia, statul paralel. Nu e statul paralel. Nu, aici sunt mai multe structuri. Am fost cred că la podcastul lui Striblea. Da. Și el m-a întrebat la un moment dat, e vreun pericol ca noi, România, să ajungem vreodată în situația unei, nu știu, autocrații, o dictatură, ceva? Și am zis nu. Pentru că la noi, grupurile de interese de sub scena politică sunt atât de puternice încât nu se vor lăsa unele pe altele Să preia controlul. Deci tot timpul ele se vor război între ele și asta are această parte bună, că nu va prelua. Cum a fost acum? A fost o încercare de preluare a controlului în PNL după modelul Ciucă-Ciolacu. Îl luăm pe Veștea, vine Veștea, rade tot, pentru că are resurse, își trece primarii de partea lui, au scăpat de Bolojan și de bolojeniști și frumos împreună cu Grindeanu își fac ei rotativa după ce noi am răsturnat masa și am împărțit contractele și marile, să zic, acorduri pe niște strategii energetice, pentru că o să vorbim acum și la momentul istoric foarte important, un moment de inflexiune istorică foarte importantă chiar în acești ani. Anul ăsta, anul viitor, deci până în 2030. A zis-o președintele Nicușor Dan că partidele ar trebui să se ia un pic în serios, că se vor întâmpla multe lucruri până în 2028. Da, dar asta nu putem să înțelegem, să știm la ce s-a referit el. Putem să zic că, domnule, ne facem noi un partid, îmi fac eu un partid până atunci, o să-și facă alții și o să răstoarne scena politică, pentru că noi mai avem această experiență, dacă ne uităm. A fost Ungaria, lui Viktor Orban, 16 ani de iliberalism. Sunt foarte mulți dintre oamenii noștri politici care visează la un asemenea regim în care să faci ce vrei. Chiar și Nicușor Dan. Chiar și Nicușor Dan am putea să-l suspectăm că vrea. La cum a încercat să distrugă conducerea, adică să schimbe conducerea unui partid, cum e PNL, la fel cum... Știi ce a fost aici bizar? Că a făcut-o exact, a făcut-o exact în maniera în care a rupt Băsescu PNL-ul, l-a unit cu PD și a făcut cu PDL. Deci exact la fel s-a făcut.
Da, dacă mai ții minte, la vremea respectivă, tactica lui Băsescu care a fost? I-a cerut lui Tăricianu să demisioneze. Tăricianu inițial a zis da, dar după aia s-a prins în ce să demisioneze ca să aducă pe altcineva, el să-și întărească partidul și să facă nu știu ce structură politică. Tăricianu inițial a zis da și după aia a zis stop, nu, stai puțin, ce se întâmplă? Și după aia a zis nu. Și știi că la vremea respectivă era chiar de presa pro-Băsescu, îi se spunea lui Tăricianu Răzgândeanu, dacă mai ții Da. chestia asta. O chestie similară a fost aici. A fost somat Bolojan să demisioneze, hai că vine alt liberal, ce te cramponezi de scaun, ce te... Dar Bolojan știa că nu asta e problema, să se schimbe scaunul primului ministru. Nu, miza era control asupra partidului. Și de ce înțelege mai bine Bolojan momentul decât restul? Sau înțelege mai bine momentul sau e doar Toți, încăpățânat? toți îl înțeleg. Dar toți oamenii de pe scena politică E- înțeleg ceea ce se Eu cred că mai există un strat. Ei sunt concentrați pe moment. Se uită la cașcaval, se uită la oportunitatea de azi și de imediat din ziua următoare, da? Deci pe termen scurt. Pe termen lung însă, așa a încheiat și editorialul, că și planul lui Macron, până la urmă, ce s-a ales de el. Oare Bolojan înțelege mai bine că s-ar putea să fie ultimul tren pentru partidele liberale? Eu sper că da. Dar aveți și le cam amestecăm. De ce zic asta? E o mare problemă în Occident, nu numai în România. Corect. Și noi suntem în Occidentul ăla, doar Da. că venim așa tărâși grăbiși din spate. Când spun Occident, eu întotdeauna spun, suntem un stat occidental. Noi, România, suntem un stat Cu occidental. bune și cu rele. Și se observă lucrul ăsta. Hai să ne uităm. Stânga, socialdemocrația, e varză peste tot, e prăbușită peste tot. Da. În Germania, Partidul Social-Democrat, care făcea și desfăcea guverne, avea un cuvânt foarte greu de spus în politica europeană. Nu știu dacă mai are acum 10%. Partidele de, să spun, dreapta sau de centru-dreapta, alea obișnuit conservatoare sau moderat conservatoare, au fost măturate și de către partidele din dreapta extremă. Explicația mea stă în excesele stângii, așa numit progresiste, și woke și cancel și așa mai departe, care au evacuat socialdemocrația din stânga. Am mai zis-o și chiar am mai scris-o. Deci, muncitorul german, care a dus niște decenii, a fost locomotiva economiei europene până la urmă, la drepturile lui și problemele lui nu se mai gândește socialdemocrația. Socialdemocrația salvează planeta, salvează LGBTI, salvează migranții, deci face orice altceva în afară de grele. E mult mai ușor să faci propagandă și activism ONG-ist de pe scena politică decât chiar să vezi, ia să văd impozitarea muncii, ia să văd locuința pentru tânărul muncitor sau din clasa de mijloc sau și așa mai departe. Și atunci cine a preluat discursul ăsta? Populiștii. Au fost singurii care au mai îngăimat câte ceva despre problemele oamenilor. Atenție! Că spui populist, deja e o cheie peiorativă. Cum și trebuie să fie. Ăștia bat câmpii. Apar n-au ce vorbesc. Sunt constatat. Pentru că dacă te uiți la soluțiile pe care le spun, sunt niște aberații economice. Deci n-are cum. Cum venea Simion și spunea, vă dau apartamente de 35.000 de euro. Exact la nivelul ăsta, baliverne și basme. Da, benzina la 1 litru, economia calului, toate porcările alea pe care le-am văzut. Da. Dar până la urmă, una peste alta, oamenii auzeau vorbind de problemele lor. Deci problema asta este europeană. Oamenii tineri au nevoie să audă de la cineva că își vor permite o casă în timpul vieților lor. Atenție, o casă în timpul vieților lor, pe bază de muncă și meritocrație. Okay. Pentru că dacă vezi că în societate
face pași. Nu cel care muncește, ci cel care e deștept și trage și e determinat, ci șmecherul, atunci, bineînțeles că nu e o afacere să-ți vezi de treabă. E o afacere să munci. Și asta distruge determinarea unei societăți și la noi în România este distrusă chiar această determinare. E un soi de, vezi, dacă te uiți și stau câteodată și mă uit și văd un potențial fabulos al României. Și totuși, pe fondul acestui potențial e un soi de descurajare foarte puternică. Descurajarea de aici vine. Că simți că starea asta de lucruri nu se va schimba. Și din cauza asta, după atâția ani de guvernare comună PSD-PNL, lumea s-a uitat în altă parte, La orice altceva. la orice altceva. Pentru că aici, la noi, a mai fost și am mai scris chiar în săptămânile trecute. Lăsați-i, dracului, să se ducă fiecare pe felia lui, PSD-ul cu PSD, PNL-ul cu PNL, să stea unul la putere, să treacă celălalt în opoziție și așa se vindecă iară scena politică. Și nu sunt apele tulburi în care pescuiesc exact structurile de care ziceam. Și asta ne aduce exact la discuția asta. Pentru că despre asta vorbim în primul rând aici. Încercăm să rămânem totuși și cu o vedere un pic lungă, că la ordinea zilei toate nenorocirile astea se vor tot repeta. Vorbim despre două tipuri de democrație. Vorbim despre cea liberală și cea de structură. Nu? Noastră despre asta vorbiți destul de des. Așteptați-mă un pic să înțeleg până la urmă cum rezolvăm ecuația asta politică. Noi vorbim aici, eu visez frumos că poate există oameni care totuși au viziune politică, nu doar o viziune mercantilă. Nu încearcă doar să pună mâna pe bani. Poate gândesc pe un termen un pic mai lung ca să ne dea măcar această impresie, să nu zic iluzie, că poate merită să crezi în ceva, să nu pleci din țara asta. Există astfel de oameni. Și există astfel de oameni chiar la nivel instituțional, pentru că totuși niște lucruri merg. Dacă din moment ce merg, înseamnă că cineva face ce trebuie. Numai că acei cineva Nu se văd. care fac ce trebuie, nu se văd pe de o parte și pe de altă parte munca lor este subminată sau e culeasă de către cei care ar trebui să împingă România într-o direcție sau la nivelul următor, pentru că deja noi ne-am copt și ne apropiem de nivelul următor. Uite, ca să-ți dau un exemplu, cronicile astea, ultimul numărul 70. 10. Da. Economia se schimbă ireversibil, statul se rezistă incorrigibil. De ce zic asta, că economia se schimbă ireversibil? Multă lume nu înțelege, toată lumea se uită că a scăzut consumul, scade în continuare consumul, care a fost pentru noi principalul motor de creștere. Vreme de 30 de ani. Da, a fost principalul motor de creștere, dar cum a funcționat acest consum? Că toată lumea zice, domnule, consumul peste tot e un motor de creștere a unei societăți civilizate. Da, o mică condiție. Atunci când ceea ce consumi produci tu. Mhm. Dar atunci când consum din import și cu bani împrumutați, ăla nu mai e un motor sănătos. Și la noi s-a terminat chestia asta. S-a terminat? Chiar s-a terminat? Chiar s-a terminat. Pentru It's over. Deci modelul ăsta s-a închis. De ce zic? Uite, nu se zice it's over. Zice it's gone. fii atent. În 2004, statul, guvernul Ciolacu, a dus deficitul la 9,2%. Împrumuturi fabuloase pe care le-a aruncat în consum. 9,2%, în anul respectiv, cred că 10% sau mai puțin de 10% avea Ucraina, care e în război. Care e în atenție. război. Stăm în continuare pe locul întâi și la inflație și la deficit, la toate astea. Păi da, pentru că asta sunt factura, ceea ce s-a făcut atunci. Da, dar Stai ca să-ți dau Așa. exemplu până la final. Deci am împrumutat 9,2% din PIB. ce înseamnă asta pe românește pentru antreprenorii ăștia care se uită la mine, ca să înțeleagă? Păi cât e 9,2% dintr-un PIB de 300 de miliarde sau spre 400 de miliarde de euro?
i-a băgat în consum, creșteri, salarii, pensii, luați, tot felul de mici lucrări, unele investiții serioase, altele făcute la școala de la Cucuieți din deal și-au luat ăia, nu știu, un calculator de 5.000 de euro și stă sub cheie. Și cu toate astea, deci ai împrumutat și ai finanțat un deficit de 9,3% din PIB și ai stors o creștere economică de doar 0,9%. Deci e clar că ai dat cu capul de pragul de sus. Deci s-a terminat cu acest model. Pentru că în momentul în care ai deficite mari, te împrumuți cum și la ora asta. Plătim 1 miliard de euro pe lună, Lună doar dobândă. doar dobândă. Deci nu principal, nu, doar dobânzi. Deci tu deja ești cu spatele la zid. Și ne mai lipsește o singură treaptă până la geanc. Și ne mai lipsește o singură. Sper din toată inima că de-aia este și păstrat Nazare și îl plimbă ăștia ca nume prin toate guvernele posibile. Nazare, în primul rând, e în momentul ăsta independent politic. El e membru în Consiliul de Administrație al BNR și s-a autosuspendat de acolo. De a venit ca ministru de finanțe. Și are o relație, să zic, foarte directă și chiar personală cu niște tipi din conducerile agențiilor de rating, Fitch, Moody's și așa mai departe. Și ăia când au văzut niște rezultate concrete, au zis s-au oprit puțin, au văzut criza politică iarăși, au pus lupa pe situație. De aici mai sunt niște semnale, domnule, stai, pentru că noi, de exemplu, la ora asta am reușit până acum în iunie să avem un deficit mai mic decât era prognozat. Corect. Sigur că el se va duce în iarnă, știi cum e, în iarnă se trimit marele Mă factori. abțin cu greu să nu intervin, dar trebuie să vă zic chestia asta. Ei se laudă cu o colectare mai bună. Am a doua poprire falsă în aceeași lună. Am pățit asta în octombrie și noiembrie. Eu am pățit-o luna asta, deci dacă mă aude Alex Nazare, echipa de acolo, de la ANAF, știu că cineva să apese pe un buton să valideze că mi-am plătit. Da, Și eu stau zile întregi și îmi zice contabil, îmi cer scuze, nu ești singurul. da. Am o grămadă de oameni la care eu trebuie să mă duc să mă cer cu oamenii din ANAF, care ori muncesc, ori stau, nu știu care treaba pe salariile alea, care trebuie să vadă că tu ai făcut plata și să apese pe un buton. Dar nu, dacă Pentru că altfel, dacă ei nu apasă pe buton, e ca la Denman Switch, e ca la locomotivă. Îți intre poprirea automat. Deci, banii se duc la ei, dar nu se bifează că i-ai plătit. Am pățit și eu în noiembrie și m-am chinuit în octombrie și m-am chinuit cu situația asta până în aprilie, de 4 ori. Și până la urmă m-am dus acolo. cum ați rezolvat? Că vreau să știu. Pentru un român care e în situația asta. Te duci acolo, îți iei nu. Te duci acolo unde? La ANAF. la Așa. FIS, da. Te apleci la ghișeu. Nu, că nu e ghișeu. Așa. Te trimit într-o cameră acolo, îți iei un bun, e frumos, foarte bine organizat. Și când ajungi acolo, normal că îți plesnesc ochii de furie. Ai niște vinișoare roșii. Că tu trebuie să fii la muncă. Da, și că așa. Și normal că fiecare dintre noi, când e așa de furios, ia măsuri de ieșire din furie. Nu lua acele măsuri de ieșire din furie, adică fața să-ți fie furioasă, să-ți tremure puțin busa când intri. Și imediat spune, da, imediat stați, cum a spus, sunați la numărul ăsta de telefon, uitați de la telefonul ăla acolo, o să vă răspund o doamnă, așa, ce cuie? Da, s-a rezolvat, astăzi îi dăm drum. Da. Bun, asta e. Revenind la, să zic, da, chestiile astea mărunte sunt Deci am vorbit, incredibil de supărătoare. dar vorbeam despre încasare bugetară. Deci, guvernul actual a reușit să facă o colectare mai bună. E un pic mai puțină evaziune. Nu au eliminat-o. Cred că avem în continuare, ghepul ăla la TVA este record la noi. Dar cu toate astea, sub Bolojan s-au mai strâns un pic cureaua. Cu toate astea, sunt acești bani foarte mulți și, evident, când vezi animalul de pradă, când vede bucata aia de carne, să curge așa zeama din ea, nu se poate abține, nu o să gândească. Se poate gândi la ziua de poi mâine. Atunci, noi suntem într-un moment ăsta foarte, foarte nasol în care noi stăm spectatori la acest circ. Cum ieșim?
N-avem curaj, dintr-o poveste din asta nu se iese foarte ușor. Trebuie reînsănătoșită scena politică, clasa politică, partidele trebuie să-și recapete identitatea. Liberali să fie liberali, socialdemocrații să fie socialdemocrați. Celelalte partide să se alinieze și ele să-și lipezească oarecum doctrina. Până atunci nu o să... Adică nu o să vedem niște politici coerente, ci o să vedem niște politici, să zic așa, foarte neutre. Uite-te, până acum, după atâția ani de USL, omul vedea, bă frate, eu social-democrat, l-am votat pe Grindeanu sau pe Ciolacu și cum naiba, Ciucă e la putere. Sau eu liberal, l-am votat pe Ciucă și cum naiba, văd că prim-ministru e Ciolacu. Și în plus asta a dus la configurarea ideii că avem un partid unic și bă, nu mai contează pe cine alegi, oricum ei între ei se înțeleg acolo. Adică oamenii vor să vadă și puțină luptă, vor să vadă și puțină contundență pe scena politică, pentru că până la urmă așa funcționează. Dreapta, deci în timpul unei guvernări de dreapta, de obicei, economiile cresc. De ce? Pentru că dreapta se uită mai mult spre economie și nu atât spre economie, inclusiv spre antreprenoriat. Și când spun antreprenoriat, nu înseamnă neapărat să ai o firmă. Reduce risipa și mărește eficiența. Eu tot timpul am zis, bă, uite, muncitorul de dreapta, conservator, care își vede foarte clar interesul, știe clar, muncesc și am, nu suport lenea, nu-i suport pe leneși, nu suport să stau cu mână întinsă la stat. Punct. Pe de altă parte, după guvernările de dreapta, tot timpul venind stânga, ce făcea? A acumulat cât a fost dreapta niște valoare, haide acum să o și distribuim către cei care au nevoie. Categoriile defavorizate. Da, numai că vezi, acum aici e o discuție nu numai în România, chiar și în Europa, cu categoriile defavorizate. Pentru că eu stau și mă uit acum, Europa a beneficiat de așa numitul dividend al păcii în ultimii 50 de ani. Nu s-a înarmat, nu s-a pregătit militar, a plecat de la premiza că odată cu războiul rece s-a terminat istoria, deci gata, am ajuns în pădurea de Cleștar sau cum se aia chestiile alea din povești, da, aici ne mai plimbăm și noi și începem să trecem la fițe. Nu, lumea va fi belicoasă până în ultima ei zi. Că asta e natura umană. Da, fără doar și poate. Fără doar și poate. Și cine crede altfel înseamnă că își face calcule greșite. Ei, până recent, toți să-mi duc ideea până la capăt. Și nu s-a înarmat, adică nu a făcut ceea ce trebuie să facă o entitate. Pe ce a dat banii? A dat foarte mulți bani pe status social. Și cu asta se laudă foarte mulți. Doamne, aveam cel mai puternic stat social din lume, cel mai frumos stat social. Ok, bun. Da, eu vin și te întreb, cât ai să ți-l poți permite? Un asemenea stat social. Că uite-te, îți scade natalitatea și nu-ți scade, ești la pământ cu natalitatea. Ai mizat foarte mult pe imigrație. Pe ce știe să facă cu imigrantul, crezi? Vine dintr-o altă cultură, nu știu, știe să mulgă cămile. Ce o să facă în economia ta aia tehnologizată, da. Și așa mai departe. Bun. Tu ce o să faci? Și trebuie să te înarmezi brusc, adică să iei de undeva banii aia 2-3% din PIB și să-i pui 3,5. Nu, pe lângă ce aveai până acum, că și până acum era fiecare dădea cât credea. La ultimul summit mare NATO a vorbit de 5%, 3,5% în armată cu încă 1,5% Asta până în 2035. Da. Bine, acum noi românii eram oricum
ultima găină din Pluton cu infrastructura. Așa că ne-am băgat și noi Păi noi ne acolo. bazăm pe strategia istorică cu părjuliți câmpii, le trebuie sfântenile, atât. Bubuim podurile. Fugiți! Fugem. Da, fugem! Să fugem! Da. Ok. Instabilitatea asta până la urmă, totuși, ați mai atins un pic chestia asta. Este un bug al sistemului sau este sistemul imunitar al democrației noastre pe care nu reușim să-l înțelegem așa cum merită? Eu cred că e și un sistem imunitar. Din ce cauză? Dacă n-ar fi fost un sistem imunitar, l-am fi văzut, de exemplu, conducerea PNL, ca să nu spunem Bolojan, conducerea PNL, alta decât cea de structură, am fi văzut-o eliminată rapid. Dar modul în care au rezistat, De ce au rezistat? păi au rezistat pentru că toată lumea știa ce se întâmplă. Dar au rezistat din cauza că și-au dat seama, cred că cei mai lucizi din partid, că singura șansă de a mai exista peste 5 ani este ori să treacă în opoziție, ori să rămână uniți în jurul unui mesaj și în jurul unui set de principii ideologice, ideologic-liberale. De ce? Eu sunt convins că dacă îl înlăturau pe Bolojan și puneau pe altcineva, nu știu, Chiar și pe ăștia. așa, PNL-ul scădea sub 10% instantaneu. Da, nici PSD-ul nu crește. Nici PSD-ul nu crește. Dar nu din cauza că s-ar fi dus la PSD. Exact. Cred că o bună parte s-ar fi dus către USR, dar nu mulți. Ar fi avut soarta PNCCD. Exact. Atunci întrebarea. Pentru că deja îi aud pe cei de la USR care încep să prindă iarăși curaj, deși nici ei nu reușesc să aibă o doctrină politică. Asta este problema USR-ului. Nu știi de unde să iei. Da. Ei au niște principii antisistem. Unii sunt incredibil de conservatori, alții sunt incredibil de, să zic, de stânga, progresiști, Da. și așa mai departe. Am putea să și- spunem direct marxiști. Au mulți marxiști printre ei. Da, sunt. Ori aici are o foarte grea temă de făcut Dominic Fritz, pentru că el a reușit să-i țină uniți în momente de turbulență. Mă mir că n-au sărit, nu știu, cum săriseră până acum, să danseze pe masă. Da, mai dați-l un pic de timp. Ce știe cel mai bine USR-ul? Nu cred că mai au depășit faza aia. Așa credeam cu toții. Să sperăm. Cu toate astea. Cred că au depășit faza aia. Ziceam de USR. De ce am zis de USR? Pentru că, într-adevăr, USR-ul e foarte ușor să ajungi să te identifici cu ei, că măcar oameni mai tineri, care vin dintre noi, din marile orașe, au un pic de educație, nu au doctorate în alea de carton, doar că unii dintre ei, cei care au timp și răbdare de politică care se duc acolo, au niște idei destul de fixe și asta e o problemă, iarăși, la oamenii deștepți, sunt destul de greu de convins că mai bat și câmpii. Da, pentru că, vedeți, ei vin din zona asta de activism, ONG. Uh-huh. Păi ONG nu poți să iei unul dintr-un... Fii atent, încearcă să pui un om care a lucrat o viață ca procuror, încearcă să-l pui judecător. Niciodată nu va reuși. Ăla îi va condamna pe toți. Pentru că el se uită și nu se va gândi, poate are dreptate, poate nu are dreptate. Bă, a făcut ăsta ceva. Aha, deci are și chestia. Deci se creează o mentalitate. Și la fel este și în politică cu chestia asta cu activismul, cei care vin din zona de activism. Păi aia e organizații neguvernamentală. Ăla este setat să fie împotriva oricărui guvern. Ce înseamnă împotriva oricărui guvern? Să vâneze greșelile oricărui guvern și să facă scandal pe marginea celor greșeli. În partea cealaltă e un guvern care s-ar putea să fie de mare bună credință. Nu mai face greșeli, că toți greșim. Și nu poți să le iei de aici. Păi era chestia asta, fără penal în funcții publice. Bă, da, ați stabilit ceea ce e la penal? Pentru că, uite, Dacă are cazier.
Păi nu, uite, a început urmărirea împotriva lui Ciucu, afară Ciucu. A început urmărirea penală împotriva lui, afară ăla. Stai mă puțin, nu e nicio hotărâre judecătorească, Mhm. e nimic. Sigur că s-ar putea să fie vinovat, dar nevinovat. Dar când vii cu chestiuni de genul ăsta, da, au fost chiar oameni de la USR care au susținut că, domnule, simplu fapt că a început urmărirea penală, nu, trebuie să demisionez. Și, păi, atunci dă Moșteanu a ieșit destul de repede din scenă. Cred că el a fost primul simptom al acestei bătălii pentru fondurile din SAFE. Oare? Da, da, da. Și atenție, a ieșit cu o prostie. Da. A zis că a făcut o facultate în loc de cealaltă, amândouă facultățile erau la fel de slabe, adică una e să fi scris, domnule, a făcut Oxford și tu ai făcut Biotera, dar n-a fost așa. Am făcut, Nu puteau să lase un userist acolo odată ce s-a semnat SAFE. până la urmă au pus un Da. userit pe Miruță. Mihruță, dar, da, pe Mihruță, dar astea sunt lucruri care, cum să zic, te trezești tu de pe stradă și te duci acolo la minister să începi tu să știi cine ce interesare, ce armament se cumpără, ce armament nu se cumpără. Nu e Și treaba aici- ministrului ce se întâmplă în ministerul lui. Da, da. De exemplu. De ce v-am zis asta de USR? USR-ul au fost primii care au avut curajul să o spună public că pe ei nu-i deranjează niște anticipate. Este asta o ieșire din acest duopol? Nu. Asta știi cum e. În general, aliații în politică se mai și rânduiesc la declarații. Bă, fii atent, eu zic chestia asta. Tu zici chestia aia. Liberalii nu poate să spună, bă, pe noi noi nu avem o problemă să fie anticipate. Lasă pe, cum să spun, ceilalți să spună asta. E un semnal transmis către PSD, pentru că partidul cel mai afectat de anticipate, PSD ar fi. De ce? Ei mănâncă aur tot cu fulgi. Cu dosare sau cu Nu. doctrină? Le ia electoratul. Câștigă aur de la PSD tot în momentul ăsta. Mhm. Tot. Păi PSD încă n-a reușit să livreze nimic. Și vezi, uite, asta este chestia. Nimeni nu se gândește. Bă, uite, am câștigat alegerile sau am aceste ministere sau am acest program de guvernare. Eu în termenul ăsta trebuie să livrez asta. Nu se gândesc. Sau în momentul în care ei decid că politicienii decid că trebuie să livreze ceva, se gândesc la modul cel mai rudimentar cu putință. Crește, bă, pensiile și cu asta basta. Ce vreau în salarii? Mai dă-le, mă, 10% și cu asta Mai de basta. 100. Da. Adică nu livrea și în general să știi că în România din cei 30 de ani de la căderea lui Ceaușescu până acum, efortul guvernelor de a menține o dependență socială a fost foarte mare. Moldova s-a rupt de curând de PSD ca dependență socială. În momentul în care au conștientizat că n-au autostradă, că au fost ținuți fără drumuri, fără aia, dar ei au fost păstrat, ca și Oltenia de altfel, Da. ca bazin electoral, ca bazin politic. Adică, bă, ține-l în sărăcie, pentru că atunci când ai aruncat un pumn de greunțe, imediat vine și îți mănâncă din palmă. Ori lucrurile astea au început să se schimbe. Este că nu s-au dus către cine știe ce parte, ci s-au dus către ce? Către altcineva. Altcineva cine? Păi, aur, Încă o dată, oricine șoșoacă, altcineva. ăla, oricine. În materialul noastră vorbiți destul de des despre o a doua tranziție. Prima, hai să zicem că am făcut-o sau n-am făcut-o, dar acum vorbim despre această reașezare geoeconomică și războiul din subterane. Da. Mai întâi, uite, să vorbim despre povestea asta, să spun, reașezarea geoeconomică. Contează. Ca să înțeleg un pic oamenii, am început de la politică, pentru că asta e ceea ce vedem la suprafață în prezent. Asta ne ține atenți.
ne distrage, cred eu mai degrabă. E un cuvânt foarte bun în engleză, îi zice entertainment, că te ține ocupat, Da. dar în română e și mai bun, că noi zicem distracție. Dar în același timp este distragere. Te distrage de Te la ceva. distrage de la ceva. De la ce mă distrage, de fapt? De la chestia asta? Oare? Care urmează? Nu. Nu, eu cred că e o consecință, nu e doar o chestie de distragere. Și am să zic și de ce. Așa. Deci, sigur, suntem într-un context. Așa cum am beneficiat până acum de apartenența la Uniunea Europeană și nu ne vine să credem, sau un normal nu-i vine să creadă cum arată țara asta după 20 de ani de Uniune Europeană. Noi știm cum era. Și cât de rapid am ars niște etape, păi, gândește-te, noi acum cu un sfert din salariul minim pe economie, mergem în orice capitală a Europei vrem noi. Cu un sfert din salariul minim pe economie și ne întoarcem. Românii își fac vacanțele, cei din marile orașe, unde vor ei. Da. Deci, așa cum până acum am beneficiat de apartenența la Uniunea Europeană, acum niște lucruri încep să se schimbe. Uniunea Europeană însăși are o mare problemă economică de competitivitate. Din ce cauză? Pentru că a dormit pe ea. Exact ce discutam adineori. Lasă-mă, noi suntem cei mai buni la mașini. Lasă-mă. No, Tot de la noi să cumpere roboți. Da. Ei bine, nu. Și în felul ăsta, Uniunea Europeană a devenit o economie foarte scumpă, salarii mari, energie foarte scumpă. Energia este de 3 ori mai scumpă decât Statele Unite. Ați puțin din 2022. Că până în 2022 nu era scumpă, că venea gazul de la ruși. Nu, Nu? nu. Eu am crezut întotdeauna că locomotiva germană mergea pe gaz rusesc. Așa e. Problema e în felul Locomotivă următor. pe gaz. Problema e în felul următor. Că politicile verzi care au produs taxă pe carbon, taxă de înmagazinare a nu știu ce, alea, așa mai departe. Astea au încărcat. Plus închiderea centralelor nucleare. Exact. Toate lucrurile astea au pus o presiune foarte mare pe prețul energiei. Atât de mare încât liderii noștri europeni nu s-au gândit să se uite și în jur. Bă, vin aia peste noi cu produse ieftine. Bă, vin aia, atenție, în universități produc, poftim chinezii, 3 milioane de ingineri într-un an. Tu mai s-au terminat examenele la ei, nu știu că ați văzut ce nebunie la examenele alea. Da. Și eu am produs 1,5 milion, din care jumătate din absolvenți sunt cu Cota specială. discipline sociale, studii de gen, să vedem dacă copilul face un bărbat și o femeie. Da. Bun. Vorbim puțin cam prea lejer așa despre lucruri serioase, dar întorcându-ne, toată Europa are această problemă. Fără conflicte în care energia e despre zero, poți să-ți bați cap cu chestiile alea. Dar nu mai suntem în paradis. Tu gândește-te la un lucru. S-a terminat primul război rece. Noi, practic, am început acum al 3-lea război mondial. Nu noi. L-au început China și Rusia, care vor o altă ordine mondială. Ei au decretat și în mod public că Occidentul trebuie să își înceteze hegemonia și civilizația de la un capăt la altul al lumii. Ce aia democrație occidentală? Astea sunt prostii. Nu vezi ce greu e o decizie într-o democrație occidentală? Ba chiar chinezii, dacă ții minte, când a fost COVID, au și făcut o demonstrație de forță. Au făcut în 5 zile un spital cu 1000 de paturi. Când în Europa, ca să faci un spital cu 1000 de paturi, păi numai licitațiile și cine îl ia și să fie exact, cine dă banul, cine și așa mai departe. Nici așa nu-i bine, pentru că și aici noi avem un problemă mare. Au murit oameni. Din cauza acestei lipse de reacție, ne-au murit și nouă mulți oameni. Da. Și așa, întorcându-mă. Deci Europa are o mare problemă. În urmă cu 2 ani a venit Mario Draghi cu un raport devastator și a arătat exact care sunt problemele de competitivitate ale Uniunii Europene.
Și a mai venit Mario Letta, care a arătat marile probleme din piața unică europeană. Știi că la un moment dat se punea problema că Trump a impus tarife vamale prea mari Uniunii Europene la mașini și la nu știu ce. Și la un moment dat chiar Draghi a intervenit și a spus: măi, oamenilor, voi sunteți nebuni. Voi vă plângeți că Trump vă pune încă 10% sau 20% tarif și voi vă taxați între voi dacă adunați taxele undeva la 145% în total. Voi între voi, noi între noi. Că asta înseamnă cel mai banal exemplu, când ne taxăm TVA-ul unii altora în țara în care e capătul lanțului. Ca să nu-ți mai dau un exemplu că, stai puțin, acolo taxa pe carbon e atâta, acolo vinieta e atâta, acolo vezi că trebuie să, în motorină e nu știu ce taxă și dacă te duci și alimentezi din Germania sau din 2,20 €. și așa mai e o altă taxă și noi practic ne taxăm între noi și ne spunem și că suntem piață unică. Și atenție, suntem așa de unică încât există inclusiv rigori și stringențe de la tot felul de instituții. Stai puțin, la protecția consumatorului nu-ți primește roșia de 50 de grame, trebuie să aibă minim 60 de grame. Dau niște exemple prostești la întâmplare, dar îți spun exact cum se pune problema. Da. Bun. Și asta este situația din care Europa în momentul ăsta încearcă să-și revină. Atenție, n-am zis nimic încă și de severul decalaj tehnologic și în general din tech, care vine din foarte dărâmătoarea legislație antitrust europeană. Deci asta e treaba în Europa. Dar în momentul ăsta lucrurile încep să se schimbe în toată economia globală, influențate de geopolitică. Uite, vorbim de Statele Unite. N-am să zic Trump sau cutare pentru că una dintre marile și scriu, tot repet, unii îmi spun că sunt trumpist dacă nu îl înjur pe Trump, alții îmi zic că sunt de nu știu care dacă nu îl înjur. Nu. Vorbim de Statele Unite ale Americii. Atacarea Iranului, concomitent cu ceea ce se întâmplă în zona de nord, Finlanda și Suedia, aderare la NATO, a împins falia dintre Occident și Asia ruso-chineză mai spre est. De aia a și fost acea liniște a americanilor față de Putin în ultimele luni. Pentru că există triunghiul Rusia, China, Iran. Este triunghiul asiatic, anti-occidental, din toate punctele de vedere. Religios, economic, nu ideologic. cu arme nucleare sau cu nu știu ce. Dar războiul hibrid care e acum la noi este agresiune pură. Noi suntem în plin război. Da. Atâta că, în loc să-l împuști pe inamic, îl faci ca el să-și pună pușca jos și să vină la tine cu mâinile deschise și să spună: ăsta este salvatorul, frate, e Putin. Ăsta e salvatorul, e Xi, că ne dă Temu și Shein ieftinăciuni. Ăsta e salvatorul, uite, Iranul, care știu ei ce fac și nu. Înțelegi? Că în Iran nu sunt homosexuali. Da, că uite, că nu sunt așa și domnule, gata. Și scăpăm. Da. Ei, până acum falia dintre Europa, dintre Occident și Asia ruso-chineză era Baltica, Polonia, România, Bulgaria, Grecia, Mediterana. Acum, odată cu paralizarea Iranului, pentru că ceea ce într-adevăr s-a negociat cu Iranul, noi nu vom ști prea curând. Vom vedea peste câțiva ani ce s-a discutat, de fapt, în Iran, pentru că acolo s-a discutat nu numai cu Iranul, nu, inclusiv cu China.
cu China. Știm bine că au fost 90% din petrolul iranian mergea în China și s-a apelat la Xi Jinping pentru a media relația asta, pentru a se încheia dar agresiunea. acolo a fost doar o mediere, a zis, băi, hai, mai lăsați și voi. Nu. Ăsta e Nu s-au motivul făcut pentru niște care schimburi. Donald Trump a trimis acolo în US Navy să blocheze strâmtoarea care de fapt nu era chiar blocată, pentru că am avut noi un material aici, am prins, l-am dat cu un coleg de-al meu, Andrei, a găsit o investigație unora care s-au dus acolo cu niște bani la ei și au văzut că treceau bărcile cu petrol. Doar că nu erau alea care erau ale Occidentului, se duceau alea către China. Da. Bine, și acolo a fost. Băi, lasă-i să treacă. Revenind. Și atunci palia asta, Baltica, Polonia, România, Bulgaria, Grecia, Mediterana, se duce Ucraina, Marea Neagră, Turcia, Asia Centrală. Armenia, unde au câștigat pro-occidentalii, face parte din această ecuație. A încercat și Georgia. Cerca și Georgia. Numai că Georgia va fi izolată față de restul lumii odată cu balansarea sa către Asia Centrală. Și cu mari interese americane în estul Mediteranei. Pentru că marea miză în Orientul Mijlociu este pacificarea lui prin paralizarea Iranului. Până acum, autoritatea tratatelor de bună vecinătate dintre statele din Orientul Mijlociu erau subminate de Iran prin cele trei proxy-uri pe care le știm. Hezbollah în Liban, Hamas în Gaza și Houthi în Yemen. Adică în momentul care... Știm bine că atunci când au atacat Hamasul în octombrie, care și dus la declanșarea războiului Israel-Gaza, după 2 săptămâni urma să fie semnat tratatul de bună vecinătate între Arabia Saudită și Israel. Acordurile avramice. Început în primul mandat al lui Trump. Exact. Ori în momentul respectiv, ce au făcut Iranul? A răsturnat masa. Pur și simplu, a dat foc iarăși la Orientul Mijlociu. Și atunci toată lumea a înțeles, toată lumea din Orientul Mijlociu, câtă vreme ăștia o să facă ce vor ei și o să lucreze prin proxy, prin brațele lor înarmate, în propriile noastre țări. Uite-te la președintele Libanului, cum spunea, domnule, ce discutați voi cu Hezbollah? Noi suntem statul libanez. Nu mai discutați cu ei. Bun, odată pacificată această zonă, ea devine un hub economic fabulos între lumi. Și Statele Unite pun piciorul acolo. De ce? De ce e atât de important Levantul ăsta? Este intersecția dintre cele 3 mari religii și 3 mari culturi. Pe geografic este. Uite-te și tu, Ormuz. Au închis aia o strâmtoare și toată lumea strănută de la Arctica și până la Antarctica. În momentul respectiv, marele jucător la Marea Neagră a devenit Turcia. Care are forță navală. Forță navală, forță militară, e a doua armată NATO. Iar noi vom intra sub această influență geoeconomică, inclusiv turcească. Noi am făcut pe curs de guvernare o analiză la un moment dat, acum de curând. În 2 ani au crescut cu 34 sau 40% investițiile turcești în România, pentru că pentru Turcia, care nu e o țară în Uniunea Europeană, România poate fi o poartă de intrare în Uniunea Europeană, a mărfurilor în Uniunea Europeană. Marea Neagră nu e chiar așa de mare. Sigur, uite-te, a fost Nicu Șordan la Erdogan. De ce? Au discutat niște lucruri în privința summitului NATO din iulie, de la Ankara. Urmează să vină Erdogan în România. Adică Turcia va fi foarte prezent.
De asemenea, vedem că investițiile americane în estul Mării Mediterane uh, forțează coridorul vertical de gaze. E vorba de GNL-ul american, care să urce din Grecia, Bulgaria, România și să meargă încolo spre Ucraina. Adică, la ce vă referiți la GNL? Gaz lichefiat. American? Da, Serios? da. Descărcat în Grecia și pompat pe fir în sus. E un soi de Nord Stream 2 al americanilor, făcut prin Grecia. Cum să te bați cu catarezii și cu Iranul, care stau pe cea mai mare pungă de aici din zonă? Cum să fac? Oricum noi trebuie să învățăm în ultimii 3-4 ani, nu să trăim cu gaz din alte părți decât din Rusia. Dar de ce e așa de important gazul în zona asta? Ucraina va avea tot timpul, vezi, lumea își face calcule de obicei pe termen scurt, Da. dar liderii mari sau vizionari, și nu neapărat liderii, poate să fie establishment-ul, liderul poate să fie un prost, dar vine aia din spate care spun, vezi că lucrurile stau așa. Partidele nu e partida. Se uită peste 10 ani, peste 20 de ani, peste 30 de ani în față. Tu ce crezi că occidentalii, sau mă rog, occidentalii raționali, nu știu dacă politicienii sunt cei raționali, dar cei raționali își fac calcule cu Rusia lui Putin? Pentru cei mai mulți, Putin e mort și îngropat. Știu clar că Putin nu mai poate rămâne la putere decât 2-3, maxim 5 ani. 5 ani trec. Ei toți se uită la o Rusie post-Putin și se fac scenarii în privința cum ar putea arăta o astfel de Rusie și ce poziție ar putea avea această Rusie față de Occident, față de China, în funcție de cine ar putea pune mâna pe putere acolo. Deci e destul de complicat. Nu cred că o să pună mâna cineva pe putere, probabil se va sparge. Nu știm. Va fi mai ușor de controlat, sper. Așa, teoretic sună bine. Practic, atunci când e vorba de un arsenal nuclear atât de stufos și atât de periculos, Vrei să fie centralizat. vrei să fie centralizat, că nu știi cine ce îi dă prin cap cu ei. Să fie unul de la Tashkent, unul de la Grozny care are focoase. Uite, încearcă să-ți închipui când Ucraina a renunțat la armament nuclear și l-a dus către Rusia, inclusiv Occidentul a insistat să se facă asta. Da. Adică sunt prea multe arme nucleare la prea mulți. Nu le centralizăm într-un loc, că nu contează dacă sunt 100 sau 200, oricum dacă explodează un sfert, Nu mai e nevoie nu mai e nevoie de mai Da. mult. Cristian Grosu, este una dintre analizele cele mai oneste pe care le-am auzit și nu le auzi de obicei la noi în spațiu public. Nici în Occident nu prea vorbim cu voce tare despre lucrurile astea, pentru că asta ar însemna că trebuie să dăm dreptate lui Putin că vestul vine peste Rusia. Nu, asta este o mare prostie. Asta este o mare prostie. Pentru că aud deja de la comentarii oameni care vin și spun, aha, deci de fapt ăsta e planul Occidentului, să distrugă marea cultură rusească. Nu are nimeni nicio treabă cu cultura rusească, nu. Asta este, deci lucrurile stau invers. De ce a izbucnit practic războiul și de ce Rusia a atacat Ucraina? Ia să ne uităm puțin la Rusia. Să ne uităm puțin la Statele Unite, să ne uităm puțin la China și să ne uităm puțin și la Uniunea Europeană. Avem cele 4 entități, da? Uite-te cum accelerează tehnologia și economia tehnologică. Zi-mi și mie, ce mărfuri rusești vezi tu oriunde? Nu am nimic în afară de materii prime de acolo. Nu am cultură, nu am muzică, nu am film, nu am un produs cu o marcă Nu, pe el. să vezi o mașină, o haină. Ceva posibil rusească pe care să zic, o Da. pobedă, Da. o Lada. Da. Vezi ceva? Nu. Rusia a fost distrusă de către... Dar am văzut Gazprom la UEFA Champions League, așa. Da. Pe când China e peste tot, Da. Statele Unite sunt peste tot, Europa este peste tot. Și Rusia s-a trezit că
în situația de putere nu mondială, ci regională. Mhm. Satelit al Chinei, Păi nu mai are nici măcar PIB-ul Italiei. De ce ar trebui da, să fie o putere da. mare? Ei au această idee pentru că au fost o forță militară extraordinară, sunt încă o putere nucleară extraordinară. Acest război a arătat, în schimb, că sunt slabi, că sunt înapoiați inclusiv din punct de vedere militar. Să nu reușești tu să treci de Ucraina. Au depășit ca durată al doilea război mondial? Exact, da. Și că singura șansă în care ai fi putut câștiga este să folosești armamentul nuclear. Despre Ceea ca... ce ar fi dat foc la lume pentru că s-ar fi răspuns de către ceilalți. Deci asta este. Și atunci ei au încercat să facă un pas către Marea Neagră pentru a-și recăpăta influența în vechile state comuniste, în fostele state comuniste. În 1900 este pe YouTube, cred, unul dintre ultimele interviuri ale lui Corneliu Coposu, în 1995, mi se pare că, sau nu, asta nu mai știu exact, și în care Coposu zice așa: atenție că Rusia nu va obosi niciodată să încerce să-și recupereze fostele state comuniste și va folosi două arme: A, panslavismul și B, panortodoxismul. Panslavismul îl folosește deja în Serbia, panortodoxismul îl folosește deja în România și în Bulgaria. La polonezi nu ține pentru că polonezii au fost mult prea afectați de ruși Și au memorie. și au memorie. Polonezii au fost săraci de 3 ori împărțiți între nemți și ruși, în așa fel încât Nu, dar au că sunt bunici și străbunici în pădure, la Katyn. evident, la Katyn, da. Ori nimeni nu are ceva cu, ci pur și simplu Rusia, pentru a-și recăpăta influența și a se păstra ca putere mondială, a trebuit să facă ceva. Pentru că altfel se stingea ca putere regională. Și ai să vezi că, într-adevăr, la un moment dat se va stinge ca putere regională. Și nu neapărat pentru că nu reușește să mai scoată produse noi, ci pentru că pur și simplu se stinge și demografic, economic. Am văzut un reportaj. Păi economic, dacă te uiți, funcționează exact ca un, să zic, stat bananier. Da. În ce sens? Materii prime, deci ca o colonie. Trimite materii prime ieftine și importă tot ceea ce are Și o nevoie. oligarhie la vârf, atât. Da, și totul, câteva sute de persoane controlează întreaga Atât. sau 80% din economie. Zona de resurse. Tocmai de aceea, când am văzut, spre exemplu, forumul economic de la San Petersburg, părea așa o gogoașă. Nu știu cum i-au lăsat pe jurnaliștii ăia străini să umble pe acolo prin oraș, așa că ați văzut reportaje cu spațiile comerciale goale, de vânzare sau de închiriat. San Petersburg pare pustiu. Da. Și se bate cu Moscova pentru putere economică, nu? De fapt, sunt singurele Și două orașe mari care au, comercială. între noi fie vorba, pentru cei care sunt un pic curioși, uitați-vă pe Google Maps că funcționează și acolo și vedeți un pic cum arată densitatea de autostrăzi, nu din Europa, chiar și din România, de la periferie Europei, și după aceea uitați-vă la rețeaua de autostrăzi din Rusia. Cred că au reușit să lege până la San Petersburg de Moscova. Dar atât. Cam asta e tot. Da. Foarte important. Uite, ăsta este penultimul număr din Cronice, numărul de primăvară. Hai să-ți arăt o hartă. Oare se vede la... Da, o ridicați și o arătați acolo. Noi am publicat aici, în numărul din primăvara Cronicilor, uite, asta cu Maro, sunt Rusia, China și Iran. Așa. Între ele sunt statele pe care ele le vor folosi ca sursă de materiale critice. Afganistan și celelalte sunt țări cu resurse critice. Deci asta este, să zic, vestitul triunghi revizionist. Da. Deasupra Rusiei, vezi că este Oceanul Arctic.
Ei, și acolo este și Groenlanda. Mhm. Acolo se vede, poți să la jos, acolo se vede care e de fapt miza Groenland. Pentru că noi aici suntem departe și de Statele Unite și de Rusia și așa mai departe. Dar acolo sus, toate aceste puteri se apropie una de alta. Sunt vecine. Sunt vecine. Noi am scris tot într-un număr din cronici, acum vreo 4-5 ani, o analiză de ce războiul rece se mută la Polul Nord. Pentru că acolo se așteaptă ca niște zeci de ani calota să mai scadă, se vor lărgi niște trasee marine și ar putea deveni o altă rută comercială. În timp ce vorbim, sunt șanse mari ca niște cargoboturi chineze să treacă fără spărgător de gheață pe acolo, pentru că în timpul verii în emisfera noastră, Oceanul Arctic este navigabil. Exact, și mai e o chestiune. În baza unor concesiuni pe care le-a făcut Rusia, China s-a autodeclarat stat aproape arctic. Aproape Arctic. Da. Sigur, nu are o valoare juridică, dar are o valoare politică și geopolitică, pentru că asta arată intențiile ei. Deci, nu creadă cineva că Rusia stătea așa, China stătea așa și au venit americanii sau europenii și s-au luat de ei. Nu. Ei sunt o forță în expansiune. Uite-te, ce a zis Xi de capcana lui Tucidide. Mhm. Să arată ce au în cap. Da. Ei se gândesc deodată, eu voi fi puterea care, canalul Tucidide, adică e lege, domnule. Am tot dreptul să vin peste tine, pentru că sunt în expansiune și tu scazi. Mhm. Nu știu cum o să facă chestia asta. Și ceea ce... China nu are deschidere la Oceanul Arctic, Nu. dar rușii au cele mai multe spărgătoare de gheață de pe planetă. Da, da. De-aia și era discuția aia cu Trump și Putin, domnule, dăm și mie niște spărgătoare de gheață sau hai să le facem la voi și așa mai departe. Chestia este că toate aceste lucruri până acum au fost ignorate de către noi europeni. Ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Când Rusia și-a făcut și-a dus centrală nucleară plutitoare în Oceanul Arctic, ăștia se uitau acolo ca la televizor. Bă, ce chestii mișto. Bă, băieți. Au spărgătoare nucleare. E moartea voastră scrie pe voi. Sau mă uitam la, știi că a fost Merz în vizită la Xi în primăvara asta, că toată lumea s-a dus, vadă cum se treaba cu Xi, ce mai vinde și cui mai vinde. Și i-au pus chinezii spectacolul ăla cu roboții aia, erau 10, 15, 20 de roboți, nu mai știu, care se mișcau Da. și făceau tot felul de incredibile. Un om nu poate să facă așa ceva. Și Merz se uita încântat și aplauda. Uita și a zis, bă, asta nu e distracție, nu e entertainment. Ăștia nu i-au arătat asta să-l distreze. I-au arătat să-i bage frica în oase. Ia uite, bă, ce putem să facem noi. Voi puteți să faceți? Ia închipuiți că ăștia sunt niște soldați. Până una alta, compania Unitree, sunt făcuți o companie Unitree, cei mai mulți dintre ei, colaborează strâns, a devenit modelul de bază pentru sistemul GRUT de la Nvidia și a atras finanțare de la tehnomiliardari americani. Deci, da, într-adevăr, China are potențial, dar băieții foarte deștepți, toate ce scot capul, se duc tot către America. Cu Q cu vai i-au blocat pe aia care au făcut Manos, nu știu dacă știți de Manos, care s-au dus la Facebook. Deci, Da, numai că asta știi de ce se întâmplă toate aceste lucruri? Pentru că încă se joacă. da. Și probabil încă o să se mai joace acest joc încă vreo 10, poate 20 de ani. Pentru că ceea ce spui, uite, s-au dus de acolo și s-au dus în partea cealaltă, e un rezultat al unor politici și al unor eforturi pe care nu le vedem pentru că de desubt sunt secrete. Mhm. Dar
încleștarea există, bătălia se duce. Eu sunt mai preocupat, sunt mult mai preocupat, uite-te, sunt chestiunile astea în toată Europa și când spun asta nu mă refer doar la România, că sare e-commerce-ul românesc în sus, bă, uite, vin ăștia Temu și Shein cu așa, ei nu trebuie să respecte reguli, nu știu ce, intră un colet, nu știu ce, la revedere, pe când eu trebuie să garantez aia și așa mai departe, competiție deodată inegală și mă îngroapă. Germania a sărit în sus, Polonia a sărit în sus, oare ce chestii pe la Bruxelles, doamne, hai să punem o taxă de 3 euro, de ce? Din cauza că establishmentul european se poartă frumos cu China, fără să-și dea seama. Bă, vezi că ți-a îngropat industria auto. E Volkswagen. pe cale, da. Volkswagen a închis fabrici în Germania. Volkswagen a anunțat că până în 2035 trebuie să dea 380.000 de oameni afară de peste tot. Asta e un caz fericit, că dacă nu vor da mai mulți. Da. Ce să mai zicem de ceilalți? Sunt în pană de idei. Da. Și ce pui în loc? Pentru că tu, prin legislația antitrust, ți-ai paralizat mari jucători. Adică, Tu de ce n-ai un Google sau un Facebook sau un Amazon sau, nu știu, un Nvidia sau ceva de genul ăsta? Consiliul Concurenței. Pentru că, exact, că în momentul în care depășești o anumită cifră, stai în cap. Nu, domnule. Economia nu e la tine acasă. Economia este globală. Trimiteți jucători mari. Pentru că altfel vei pierde. Lăsând la o parte faptul că, în general, jucătorii mari, dacă într-adevăr ai o legislație care să-ți pese și, nu știu, judicioasă și înțeleaptă și sănătoasă, jucătorii mari îți trag după ei, sunt verticala la care se înțeapă câteva orizontale de economie. Deci, practic, noi suntem în momentul acesta într-un punct în care aceste investiții în apărare sunt investiții strategice, pentru că se mută frontiera dintre Occident și Orient. Da, dar nu numai asta. Gândește-te că se eliberează cumva, în ghilimele, o groază de, să zic, teren investițional. Adică nu va mai fi, bă, o să intre rușii și o să ocupe chestia aia. Nu, vor fi niște chestii foarte bine Adică? stabilite după încheierea păcii cu Ucraina. Eu de altceva mă tem. Că noi, din punct de vedere militar, granița dintre Occident și Asia ruso-chineză va fi mai departe de România, Va fi dar pe s-ar putea. Dniepr, nu? Se mută dincolo, spre Ural. Da. Dar s-ar putea ca, la schimb, nu știu, aici să existe o influență rusească mai mare decât am văzut până acum. Cum așa? Pentru a contrabalansa, pentru a echilibra. Nu știu. Dar eu din ceea ce văd, eu stau și mă minunez. De unde atâta să spui, bă, rușii fac drag? Bun, pot să înțeleg niște babe nebune de acolo, de dincolo, care merg în 4 labe, fac mătănii. Îi zice Teodosie sau așa, că bă, Putin e bun și Apără ăștia ortodoxismul. sunt homosexuali, da. Dar când vezi oameni, cum să spun, articulați sau care ar trebui să fie articulați că nu-și pun problema, măcar atâta. Bă, tu îți poți închipui ce înseamnă să trăiești acum 6 luni în Rusia? Da, au fost oameni care au încercat. Au fost oameni care Nu, s-au dus în Rusia să facă un exercițiu mental. Încearcă să îți închipui. Păi e cam așa. Tu de acasă îți imaginezi cum e în Rusia, după care intri pe internet și pe TikTok o să-l găsești pe Andrew Tate, care tocmai ce a fost în Rusia, a fost invitat acolo, a tras cu arma, îmbrăcat în militar, până la niște restaurante, s-a întâlnit cu niște oameni, s-a dat cu niște mașini scumpe. Păi da, e pentru handicapați, pentru că un om sănătos știe că nu oricine își permite să facă ca Andrew Tate dintre ruși. Mm-hmm.
Atunci, Doar oligarhii ruși fac asta acolo. au fost atunci niște familii de americani care au vrut ei să nu mai vadă gay pe stradă, mă scuzați de expresie, Așa, între da. ghilimele, s-au dus ei cu toată familia, cu tot neamul în Rusia și după câteva luni de zile, americanul s-a trezit pe front. El a crezut că se duce în poziție de logistică, nu știu dacă ați văzut reportajul. O familie de americani s-au dus cu copii acolo, ea tot posta pe internet ce frumoasă e viața în Rusia, el s-a dus la un fel de recrutare să-și ia job și el credea că o să fie șofer sau ceva în ariergardă și a fost trimis pe front. Dacă a vrut să se mute în Rusia, americanul, Da, păi ești rus, așa te iau ăștia acolo. Sau în China. Sunt foarte puțini oameni care știu cum stau lucrurile în China, pentru că dacă te uiți în China, China are în mod oficial ziua de lucru de 8 ore, 5 zile pe săptămână. Punct. Foarte frumos, scrie în legislație, e ca în legislația internațională. În realitate, știi cum e în China? Sistemul 996. da. Dar nu e doar acolo, în toată Asia de Sud-Est. De dimineața de la 9 până seara. Da, dar noi vorbim de China, aia pe care o admiră toată lumea. Că uite, bă, ce lucruri bune și ieftine au, normal. Până seara la 9, 6 zile pe săptămână. Da. Concediu medical nu se plătește. Deci nu știu ce s-a întâmplat, te simți o leacă rău astăzi și nu mergi, că nu. Deci nu mergi, nu mănânci. Pensii nu se plătesc decât la cei care se angajați de stat. Restul, pensionarul sau bătrânul e întreținut de familie. Și în orice caz încearcă să muncească până cât mai târziu. Că nu-i vezi ca pe ăștia, nu știi, la 50, 52, 55 de ani, cum sunt pensionarii noștri speciali, care stau și se dau toată ziua pe net. Că dacă au timp. Și că dacă au timp. Și s-o groază de proști care îi hrănesc. Pentru că nu era chestia aia, cine nu muncește, nu mănâncă. Ia să vedem, ce ai făcut tu azi? Sau la viața ta, ce ai făcut de îți permiți în plină putere și forță creatoare să stai și să nu faci nimic? E fascinant pentru mine cum tratăm noi, bărbați în toată puterea, n-au ajuns încă la 50 de ani și se retrag din activitate. Suntem țara din Europa cu cei mai puțini pensionari activi. Dar aș mai adăuga un strat la ce ziceți despre China, că eu am mai fost pe acolo și o să mai merg. Nu există doar 996, mai există și nimic. Există foarte multe fabrici în care s-a robotizat masiv Da, da, și nu prea mai e nevoie de oameni. Ați auzit de dark factories? da. Nu e neapărat nevoie de oameni pentru, nu 996, pentru 0247. Da. Adică, din punct de vedere tehnic, Și asta este o problemă, va fi o problemă socială peste tot. peste tot, din cauza că chiar am avut discuția asta cu Radu Crăciun la podcastul nostru Spiritul Timpului. Vă invidiez că la noastră vine, eu am încercat să mai aduc a doua oară, foarte valoros Radu Crăciun, dacă se uită la interviul ăsta, poate. Radu Crăciun e încă la BCR pensie, din câte știu. Nu mai e. A ieșit la pensie acum sau nu știu, a ieșit nu la pensie, a părăsit poziția și cred că E doar în asociația. E în continuare vicepreședintele Asociației Analiștilor Independenți. Ok. Da. Și chiar cu el aveam discuția asta, că la un moment dat, și nu peste foarte mulți ani, vom vedea că nu vei putea să le asiguri locuri de muncă tuturor. Atunci oamenii vor avea acel venit minim garantat, bă, stai acasă. Sau vezi de ale tale, pur și simplu. De ale tale. Și în momentul respectiv, marea și cea mai crâncenă boală a omului modern va fi irelevanța socială. Știi, într-un sat, ăla e cel harnic, ăla e cel leneș, ăla e cel scandalagiu, ăla e nebunul satului, adică mental oamenii se raportează și are fiecare individualitatea și rostul lui social până la urmă. Și se recunosc. Da, sat fără nebunul satului. Ăla care fluieră în biserică, unde ai mai văzut? Ori genul ăsta de relevanță socială va dispărea. Adică omul nu va mai... Bă, m-am dus astăzi, am făcut asta.
Și mulți vor plânge, mulți care merg astăzi la serviciu și unde te duci, mă? Păi zice, vin de la scârbici și nu de la servici. Să ai de unde veni și să ai unde te duce. Să știți că eu am pățit la coadă la poștă. Eram 3 oameni la coadă. Am mai zis o chestie asta, dar mie nu o să uit toată viața. Deci eram 3 oameni în toată poșta la coadă. Și evident că la orice oficiu poștal lucrurile se întâmplă foarte lent. Și în spatele meu era un pensionar. Tot îmi dădea ghiunturi și era în sufletul meu acolo. Și eram și mai aproape de perioada de pandemie. M-am dus și mă scuzați, știți? Ce? Ai, domnule, ce problemă ai? Nu ne mai atingem? Și a făcut un rost de vorbă. Avea nevoie de un pic de interacțiune socială. Și mi-a dat seama și da, liniști, suntem bine. Hai. Ce faceți? Da, bine, hai. Da, a intrat în joc. Exact, pentru foarte mulți oameni, coada aia încă era un loc unde se putea întâlni, pentru că o să ajungem ca în Japonia, unde bătrânii au cluburi unde sunt duși și trebuie să urle unii la alții că nu mai pot vorbi. Li se atrofiază larinxele. Da. N-a vorbit săptămâni în șir, da, cu nimeni. Dacă nu vorbești săptămâni în șir, sunt oameni care nu se mai pot exprima. Se atrofiază exact ca piciorul, dacă stai în pat că ți-ai rupt. Da. Deci se întâmplă chestia asta. Vorbiți, mai ales pe curs de guvernare, despre aceste fluvii de miliarde. SAFE, gazele americane prin coridorul ăsta vertical, dronele, minerale critice, Angel Salini. Până la urmă, e bătălia pe acești bani și pe următoarea etapă. Cine în țara noastră înțelege vede dincolo de 2030? Pentru că din tot ce am vorbit noi despre, ca să mă întorc un pic în România, înțelegem anul ăsta un pic, înțelegem 2027-2028, dar dincolo de 2030 nu știu cine înțelege. Uite, eu de exemplu sper din toată inima ca și leadership-ul european să aibă această percepție și această viziune a viitorului, încât să înțeleagă faptul că noi acum, dezvoltându-ne industria militară, de fapt câștigăm timp. Nu să ne putem înarma la infinit. Nu. Acum ne facem stocurile pe care trebuia să le avem, facem armele pe care trebuia să le avem, le punem bine, optimizăm lucrurile, suntem pregătiți să ne apărăm singuri, pentru că, ca paranteză, americanii chiar trebuie să plece din Europa. De ce? Nu că vrem noi. Pentru că Arctic sau Pacific? Și Arctic și Pacific. Deci pentru ei, China va fi principalul adversar. Și pentru ei China va fi principalul adversar. Și nici ei nu știu ce le rezervă viitorul în materie și de armament și de forță combatantă, oameni, în așa fel încât să gestioneze simultan, chiar așa se și numește principiul simultaneității. Strategia de apărare americană s-a izbit de principiul simultaneității. Adică am și acolo în Indo-Pacific, am și poftim între Europa și Rusia, poftim Ucraina, mă ia și pe sus pe Arctica, Oceanul Arctic, și mai vin de undeva de jos și proxy-urile Chinei, cum era Venezuela sau cum sunt statele astea sud-americane pe care ei acum le securizează. Deci ei se întorc la vechea lor doctrină, nu se atinge nimeni, să se retragă în emisfera vestică. Nu se atinge nimeni de America de Nord și de America de Sud, din cauza că nu avem timp să stăm mereu la pândă și să plesnească ceva undeva. De acolo vine și chestiunea cu Canada. Lasă că vă anexăm noi, ce zicea Trump. Canada, Groenlanda, Venezuela, fac parte din această doctrină Monroe. Da. Bine, nu vor fi anexate, să spun, politic sau teritorial. Dar vor fi puse pe piciorul din spate. Dar Statele Unite tot timpul vor avea atenția pe aceste zone. Și de asemenea și în Groenlanda. Groenlanda nu va fi anexată niciodată de Statele Unite. Nici nu au nevoie să facă. Asta a dat Trump în stilul lui caracteristic, nebunul care dă foc la lume,
ca să atragă atenția. Cel mai probabil, Groenlanda va fi exact cum e bazele britanice din... Diego Garcia din Oceanul Indian. Exact, da. Adică, domnule, am cumpărat acolo, nu știu câteva sute de metri, Dar au kilometri deja, au o pătrați. grămadă de baze militare pe care ei le-au părăsit. În Groenlanda, cele mai multe baze militare erau americane. Am văzut documentare cu echipament militar enorm lăsat de izbeliște acolo. Da. Bine, s-au mai schimbat foarte multe lucruri. Din ce cauză? Acum a apărut acest coridor Groenlanda, Islanda, UK, prin care vasele fantomă rusești trec acum. Da. Este intrarea dinspre... Și nu pot să o facă decât doar. Da, exact. Acum, în schimb, cum discutam adineori, calculele se fac pe 10, 20, 50 de ani în față. Și lumea nu se uită. Uite, lumea se uită mai degrabă la istorie. El zice, e ciocnirea asta între Franța și Germania acum pe industria militară. Ei vor să facă aia, ceilalți vor să facă celălalt. A fost și pe energie, că Da. Merkel a desfințat nuclearul și francezii l-au Guvern. păstrat și așa mai departe. Lumea nu se uită. Hai mă că e Merz un băiat de treabă. Sau hai că e Macron, ne înțelegem cu el. Păi nu știi cine o să fie peste 10 ani la putere. Dacă vine AFD-ul. Pentru că el suflă în ceafa și a conservatorilor și a stângii. Dacă vine AFD-ul la un moment dat. Știi ce pot avea ăia în cap? Sau în Franța să vină partidul Le Pen. Știi ce au ăia în cap când îs al doilea partid pe scena politică? Și atunci lumea se uită în istorie. Pentru că există un soi de memorie instituțională, o memorie istorică, care cumva setează mentalitatea unor popoare. Uite-te să-ți dau un exemplu. Uite-te la unguri, la poporul maghiar. Încă nu le-a ieșit din cap că au fost imperiu. Da. Și nu o să le iasă niciodată. Uite-te la Austria, o țărișoară cât Muntenia noastră. Cred că e și mai mică. Dar ce orgoliu. Dar ce orgoliu. Și n-au produs nimic, ca să spui, uite, noi românii am căzut în sfera lor de influență atunci când am intrat și avem tehnologie de la ei, avem aia. Nimic. Capital. O țară, da. Vorba vine, capital. Da. Control pe capital atunci. Mai degrabă control pe capital. Da. Dar uite-te ce orgoliu. Uită-te la Turcia, la Erdogan. Păi cum să uite că au fost mega imperiu otoman? Uită-te la englezi, că au fost mega imperiu și ei sunt și se percep pe ei ca forța civilizatoare mondială, chiar dacă nu o afirmă răspicat. Mai ales că acum, având și foarte multă imigrație din zona asta indiană, din fostele colonii, toată lumea vorbește mai mult în bemol. Și politicieni în primul rând. Dar uite-te ce tensiune este în acea societate și ce nemulțumire față de ceea ce se întâmplă. Lucrurile astea Uită-te la România, care a fost foarte rău tratată în anii 90 de către Germania. Kohl s-a opus, Helmut Kohl, ca România să intre. Și primise mai degrabă pe Ungaria, pe maghiari. Ăștia au trădat de 2 ori. Da. Lucrurile astea contează în memoria colectivă. În memoria, nu doar colectivă, dar chiar memoria instituțională a statelor. Ok. Din tot ce îmi povestiți și din tot ce mai aud rar tot raționamentul ăsta macro. Mai există o doamnă doctor, Pippa Malmgren, nu știu dacă ați auzit de ea, care vorbește despre această falie care pleacă de la un pol la celălalt și văd această tentativă de a muta granița. Acum, întrebarea directă pe care vreau să vă adresez este: această mutare de graniță este imposibil de oprit, unul la mână, dacă este sau nu
Cine împinge de fapt? Împinge democrația? Împinge capitalismul? Împinge liberalismul? Și dacă într-adevăr este premeditată împotriva Estului, doar pentru a acapara teritoriul ca orice organism care vrea să se înmulțească. Deci aici, în primul rând, este vorba de o competiție. A. B. Într-o competiție sunt mai multe tabere. C. Această competiție nu se va sfârși niciodată. Aceasta este natura umană. Deci, atunci când un stat are nevoie, sau hai să nu-i spunem stat, o putere, are nevoie să obțină ceva și a propus să obțină ceva, opțiunea militară este egală cu toate celelalte opțiuni. Încerc aia, deci nu merge cu briceagul, iau cu cuțitul celălalt și iau la sfârșit baioneta cea mare. Și până la urmă tot o tai, dacă vreau să obțin ceva. Ok. Deci să nu ne facem iluzii Dar că această competiție va dispărea. Ea a Ea fost, noi am întregime. evitat războiul, o secundă, noi am evitat războiul, paradoxal, în ultimii 50 de ani, paradoxal, tocmai prin mega înarmare. Adică toată lumea știa că dacă am apăsat eu pe buton murim și toți. celălalt va apăsa pe buton și murim toți. Asta a fost rațiunea. Acum lumea este, să spun, multipolară. Vor fi Statele Unite ale Americii. Noi, europenii, încercăm să facem un pol singur. De fapt, cumva America ne silește să ne trezim și să ne facem noi polul nostru, care avem cultura noastră, civilizația noastră, felul nostru de a fi. Dar de ce? Aici vreau să ajung la argumentul ăsta. Cum adică ne forțează pe noi America să facem ce? Care dintre forțele din emisfera, din zona noastră, din Occident, este expansionistă, care împinge? Nu, dar aici nu este vorba de expansiune. Aici este vorba de un lucru foarte simplu. Bă, nu mai pot să văd de apărarea ta. Eu, vezi că săptămâna viitoare plec. Trebuie să plec. Bă, dar de ce pleci? Nu-i treaba ta. Pot să stau să-ți explic de ce trebuie să plec, dar nu-i treaba ta. Deci pune mâna și te apără. Și fă-ți industrie militară și fă-ți aia. Cealaltă, tehnologie. Măi, oamenilor, dar voi aveți și voi universitățile voastre, aveți și voi centrele voastre de cercetare. Tu vii la mine să-ți dau patente. Gratis? De ce gratis? Adică ce e gratis pe lumea asta? Explicați-mi. Și tot așa, adică nu există aici un soi de America vrea să facă ceva sau Europa vrea să facă ceva către America sau către... Nu, ci pur și simplu aici interacțiunile sunt naturale. Ori noi, europeni, ar trebui să... Gândește-te, noi suntem aproape 550 de milioane. Știi că Tusk spunea asta. Bă, zice, voi vă dați seama în ce situație suntem? Noi, o entitate de 550 de milioane, ne rugăm, noi europenii, ne rugăm de Statele Unite cu 300 de milioane să ne apere de Rusia, care are 140 de milioane și care nu reușește să treacă de Ucraina, care are 80 de milioane. Deci e absurd. Și toate lucrurile astea au bătaie lungă. Pentru că toți cei care își fac calcule, lasă-mă, o să fie China țara din care ne cumpărăm ieftinăciuni, o să fie... Nu poate fi doar așa? Deja chinezii exportă civilizație, în ghilimele, socială chinezească. Este așa numitul soft power. Nu există în natura umană cineva Care să-ți vândă doar jucării de pe șleau. Exact. Pentru că au și ei orgoliu. Îmi povestea cineva, apropo de China, în universitățile chinezești există un dispreț foarte mare față de civilizația europeană, îmbuibată, leneșă, comodă, cu gândul numai la consum și așa mai departe. Să nu subestimăm rasismul asiatic. Evident. Da. Și ăla face parte din ecuație. Ăla există și nu-l poți ignora. Adică, sigur, îl poți ignora. Dar dacă ignori lucruri reale,
vei suporta consecințele. Dar românii nu au văzut rasism ca în China, față de alte popoare. Da, e foarte Sau, posibil. sau ca în Japonia. Japonezii și mai și. Da. Adică Mai radicali o față fi de noi ceilalți. români, așa, unii dintre noi care nu ne considerăm încă civilizați, dar ne pot da lecții de încăpățânare, ca să zic așa, multe popoare. Și atunci, unul din motivele în care vă urmăresc cu mare plăcere este că explicați și am savurat discuția, că vorbeam mai devreme cu Lucian Croitoru despre importanța capitalismului în ecuația asta. De ce e important capitalul în momentul ăsta istoric pentru România? De ce nu altceva? De ce nu socialism? De ce nu să ne dăm ori cu americanii, ori cu aia, ori cu aia? De ce e atât de important capitalul românesc în ecuația asta? Capitalul românesc. Hai mai întâi să vorbim despre capitalism. Și când spun capitalism, spun capitalismul de piață. Noi trecem acum printr-o fază în care capitalismul ăla de piață, să zic așa cum îl știam, domnule, prețurile sunt făcute de piață, când e mare fă mai mult. Deci cea mai simplă și mai tâmpită exemplu. Când e multă marfă, prețul scade, când și așa mai departe. De niște decenii, noi asistăm la un intervenționism al statului, al statelor în piețe, pe de o parte pentru a încuraja economiile naționale în competiția externă, și știm foarte bine, ca paranteză, avem exemplu Chinei, Care subvenționează care subvenționează tot, paranteză în paranteză, Draghi. Nu tot. Dar industria auto, partea de energie regenerabile. Iau un sistem incredibil de sofisticat de subvenții. Dar nu, și o să vorbim dar nu pot subvenționa tot. Asta este iarăși o greșeală de percepție pe care eu o sesizez la mulți dintre noi. Noi avem impresia că guvernul chinez are resurse nelimitate și poate subvenționa tot. Nu e adevărat. China nu se ocupă de toate industriile în același timp. Nu. De asta spunem că e foarte sofisticat. Ce vreau să zic, de paranteză în paranteză, în raportul Draghi dă acest exemplu. Nu mai funcționează instituțiile, asta o zic eu, nu mai funcționează instituțiile globale. Și Draghi dă acest exemplu. Când China, la începutul anilor 2000, a încălcat prima regulile Organizației Mondiale a Comerțului prin subvenții masive și colo, nu a zis nimeni nimic. De ce? Păi zice, atunci era convenabil să faci afaceri cu China. Când China a făcut din asta o politică de stat, din subvenții către chestiile împinse pe piețele globale, atunci toți s-au speriat. Dar nu mai puteau opri, pentru că erau prea dependenți de ea. Și atunci ce au făcut? A început să le încalce fiecare, pentru că dacă unul respectă regula și unul nu o respectă, normal, lupta este inegală. Da. Și a început toată lumea. Și de aici încep să vezi, americanii se retrag din Organizația Mondială a Sănătății deja. Păi este deja picnită de chinezi. Știi că s-au dus Organizația Mondială a Sănătății în China să vadă care e originea virusului de la Wuhan și ei au trimis aia la plimbare. Au zis, așa, și sunteți de la organizare. Și care e problema? Și de-aia americanii au zis, nu, păi atunci la ce vă mai dăm bani dacă voi nu sunteți în stare să găsiți explicația și sursa unei spectaculoase epidemii. Dar ai și șefa Comunității de Informații în Statele Unite în ultima zi de mandat, care a spus că au găsit dovezile că CDC-ul american, doctorul Fauci, a băgat milioane de dolari în centrul din Wuhan. Da, e foarte posibil și acolo să fi fost o complicitate. Da. Sau o complicitate avem omul nostru la Washington, cine? Pe Fauci. Cum îl avem? Păi are și el băgat niște zeci de milioane pe aici. Înseamnă că ne blochează la treburile acolo. Da, asta înseamnă tot, cum să spun, amestec în instituțiile internaționale. Uite-te și tu. Avem Organizația Națiunilor Unite. Se întrunesc oamenii, condamnă, semnează, vorbesc. Au condamnat Israelul ieri și au zis că e genocid acolo și Israelul a ieșit și a zis că e o prostie. Da, și a zis așa și. Păi da, a fost Ucraina.
Și au zis ăștia, așa, și? Și a fost și România. Da, cu Dar la țoiul. drona. Da, da, da. Cu drona. Și așa și chinezii și-au spus, noi ne dorim să fie pace. Adică ceva de genul, așa și... Da. Păi dacă și-ar dori să fie pace, nu ar fi condamnat războiul din Ucraina? China niciodată n-a condamnat războiul din Ucraina. Doar cere ca toate părțile să se împace. Da. Da, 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 da. Convenabil. Vedem. Convenabil. Deci plecasem de la ideea de capital. Așa, ne întoarcem la ideea de capital. Și pervertirea piețelor. Da, statele au început să intervină. În momentul ăsta, deja, statele sunt intrate foarte puternic în economii și marea problemă e funcționarea piețelor libere. Uite, eu mă uit în România. O treime sunt prețuri de transfer. Adică sunt prețuri de transfer. O entitate, să spun o corporație sau care are mai multe entități cu același acționar care cooperează între ele, trebuie să-și facă dosare de preț de transfer prin care, printr-un auditor, printr-un consultant, să stabilească care este prețul de piață la un produs pe care cele două entități cu același acționar și îl trec de la unul la altul. De ce? Ca să se evite situația vaselor comunicante. Lasă că aici unde am profit mare, vând produsul ăsta către firma mea aici unde am pierdere, aici mă țin pe pierdere, coboară aici profitul, aici scade puțin pierderea și nu plătesc nimic sau plătesc puțin. Deci dosarul prețurilor de transfer, tocmai ca să nu... Uite-te. Dați-mi un exemplu. Hai să dau un exemplu. Vreau să-l dau fără să nominalizez pe cineva. De ce nu? Nu. Nu mai vreți încă un dosar? Nu. Că nu e sigur că se întâmplă. Eu îți dau numai un exemplu, să zic. Hai să zicem că o bancă are și un sistem de asigurare, o casă de asigurări. Ok. Banca aia funcționează într-o țară și are în țara ei mamă societatea de asigurări, cu același acționar. Și ca să scoată banii din țara X, cum face? Toți salariații din țara X, care lucrează la bancă, își fac asigurări de sănătate de viață la societatea de asigurări din țara mamă. Asigurări plătite, nu e așa, de angajator, care e generos cu angajații. Cele asigurări le pune la un preț colosal. El aici le pune pe costuri și își scade profitul. De fapt, transferă banii în societatea de asigurări care are același acționar. Deci pune niște polițe foarte scumpe, niște plăți foarte scumpe la niște asigurări care sunt șanse foarte mici să se execute vreodată, că oamenii sunt în puterea vârstei. Da. Și se întâmplă la bănci? Am dat un exemplu ipotetic, dar ipotetic. Bine, întreb altfel. S-ar putea întâmpla la anumite bănci? Nu. Pentru că din cauza asta există dosarul prețurilor de transfer. Ok. Care stabilește un preț mediu de piață la care ăsta poate să plătească asigurările către compania. Asta este rațiunea dosarului de prețuri de transfer. Ok. Că de fapt de asta. Da, dar aia nu e competiție. Nu e. E un preț, într-adevăr, stabilit de piață, dar nu e competiție. Mai e altceva. Câte licitații, de fapt, trucate? Nu știu. Adică Nimeni n-are idee. Sunt licitații în România care nu sunt trucate, în marea lor majoritate, mai ales pe sume mari? E o bună întrebare. Și atunci când dai prețuri de transfer și licitații trucate, acolo nu mai e competiție. Cât mai? Până 50% din România. Rămâne piața obor ca piață de competiție. Ne luptăm la cartofi. Stai tu liniștit. Și la roșii. Nu, că vin turcii. Aia nu-s de capul lor acolo. Cred că se duce ăla, se uită cât e pătrunjelul pe tarabele alăturate și îl pune și el atât. Băieți acolo care... Uite atâta. Deci între aia și aia. De ce?
De unde tendința asta a acestor oameni în piețe libere să facă lucrul ăsta? Pentru că din tot ce am înțeles eu despre piață, despre capitalism, dacă lași piața, până la urmă vei ajunge la un preț real, la competiție reală și vei dezvolta valoarea. Teoretic. Practic, acum, lucrurile tind să meargă mai încet decât se mișcă banii. Acum banii se mișcă instant. Marea problemă e alta. E intervenționismul statelor, pe de-o parte. Pe de altă parte, uh, sistemele politice au tendința să construiască ele statul împotriva naturii și tradiției umane. Comunismul asta a încercat să facă și fascismul la fel. Comunismul a zis, nu mă frate, uite, așa trebuie să fie fiecare așa, să nu câștige mai mult nimeni, planificăm totul ca să nu așa. Și în felul ăsta a eliminat meritocrația din câștig. Ori și maimuța și omul și regele și cerșetorul funcționează pe bază de, cu toții funcționăm pe bază de recompensă. Toți urmărim ceva și obținem satisfacții în momentul în care atingem acel deziderat. Singura problemă cu recompensa este că nu trebuie să fie egală. Că dacă este egală, nu mai percep ca recompensă. Evident, unul o percepe așa, altul așa, pentru că fiecare are criteriile lui de a o percepe. Corect. În partea cealaltă a fost și în felul ăsta a distrus economia. Adică nimeni nu mai trăgea. Știi celebru caz cu profesorul, cred că în Suedia a făcut un profesor de economie, un caz celebru, un banc, care a venit și a spus la studenți, facem în felul următor. Dăm testul, deci era examenul, dăm testul și nu va pica nimeni. Toată lumea va avea media care rezultă din cea mai bună și cea mai... Deci se iau toate mediile și le împărțim la cât sunteți. Și au rămas mirați. Până la urmă au obținut nota de trecere. La al doilea examen deja nota a fost mai jos. De ce? Ăia care nu învățaseră data trecută, nici atâta nu au învățat data asta și ceilalți care învățaseră data trecută au zis, bă, degeaba trag eu pentru 10, că până la urmă tot cu un 8 sau 7 mă aleg. Și deja la al patrulea test nu s-a mai luat notă de trecere. În 4 teste. Da. Atât de repede. Atât de repede. Păi s-a demobilizat toată lumea, da. Meritocrația se poate distruge în 4 examene. Hai să facem o poezie care să rimeze așa. Și atunci, da, simplific. Cu toate astea, ajutați-mă să înțeleg. Pare banal, dar chiar aș vrea să înțeleg de la cineva care trăiește și muncește și explică chestia asta în fiecare zi. Cum facem să explicăm antreprenorilor, oamenilor că merită să lupte totuși pentru a crea valoare adevărată? De ce mai merită meritocrația într-o lume în care auzim că Națiunile Unite, Organizația Mondială a Sănătății, Organizația Mondială a Comerțului, marile puteri, subvenții, toate chestiile astea, totul pare a fi făcut împotriva meritocrației. Dacă eu mă ridic de pe canapea și nu stau, uite-te la ăla, că era unul foarte tare, l-am văzut pe TikTok, stătea așa cu burta mare de bere și îl vedea pe unul care se dea cu bicicleta și s-a lovit de un copac și se face, ce fraier. Pe canapea poți să iei la mișto pe aia, că tu nu te-ai ridicat să te agiți. Antreprenorul român care bagă, el n-are nevoie să spună cineva de China 996, că bagă el singur 997 dacă e nevoie. Da. Antreprenorul român nu-l trimite nimeni la servici, se duce singur. Există un soi de... știi cum e la radiografie? Vezi altceva decât ceea ce vezi uitându-te în oglindă. Vezi niște chestii. Dacă am face o radiografie la lumea fiecăruia dintre noi, prin care se mișcă fiecare dintre noi, am constatat un lucru. Nu ne-ar veni să credem cât de multe lucruri solide, adică alea cu alb, sunt în viața noastră curentă și profesională și socială și personală și așa mai departe. De ce? Pentru că totuși lucrurile merg înainte
ele avansează mai repede sau mai încet în funcție de contextul istoric și de crize. Niciodată nu s-au terminat crizele. Deci niciodată. Și niciodată contextul istoric n-a fost liniar. Niciodată. Noi ne uităm când am intrat în, să zicem, în lumea liberă, când a căzut comunismul în anii 90. Păi în anii 90, la început anilor 90, SUA, tatălui George W. Bush era atunci președinte, atacase Irak. Erau aceleași probleme cu criza petrolului, erau aceleași reacții din partea Rusiei. Deci era exact Deci aceeași s-a mai lucru. încercat chestia asta din zonă, s-a mai încercat odată, vreți să-mi spuneți? Nu. Era exact ce e acum. Înainte, abia reușise să redreseze președintele american aici la Osama. Clinton? Nu, înainte de Clinton, ăla care a fost actor și a fost Reagan. așa. Abia reușise să redreseze Reagan America după o inflație de 2 cifre. Și înainte de inflația aia de 2 cifre, știi ce pusese? Marea criză pe care o declanșase criza petrolului și după aia toată economia s-a dat peste cap, adică toată economia fusese setată pe petrol ieftin și pe energie foarte ieftină. După aia a urmat haosul din Uniunea Europeană, cu intrări, cu aderări, cu întârzieri, cu Germania, cu investițiile uriașe pe care le-a făcut RFG în RDG și o groază de multe alte lucruri. Când s-au terminat astea, marea criză din 2008. Bun, ne-am ridicat de jos, ne-am scuturat de praf, ne-am șters mâinile. Rusia anexează Crimea. Și în momentul în care anexează Crimea, ăștia nu vin prea aproape. Și deodată 5 milioane de migranți năvălesc peste Europa, sau 3 milioane, numai vreo 2 milioane ajung, sau 3 milioane. Coincidență sau nu? Că veneau din nordul Africii. Exact, da. Are ce face. Și după asta, când am reușit în sfârșit să găsim unde îi culcăm, ne-am mai certat, nu știu ce, a venit COVID-ul. Tot timpul a fost asta. Tot timpul a fost așa și totuși mergem înainte și de asta spun că dacă ne-am face o radiografie, am vedea chestiile alea albe care arată că suntem solizi. Adică e ceva solid, avem oase, avem o osatură puternică. Ce înseamnă osatura? Structura de rezistență. Avem structura de rezistență. Ideea care e? Să crezi în această structură de rezistență și să crezi că nu lasă. E o chestiune de, până la urmă, de voință și de tenacitate. Pentru că nu se va sfârși absolut niciodată. Omenirea nu va intra niciodată în vacanță. N-am reușit să înțeleg de ce ar trebui să continui să mă agit într-o astfel de lume, doar pentru că am oase. Nu, oasele arată că ești consistent, că ești rezistent și că împingi lucrurile înainte. Că ești genul ăla de om. Da, păi lumea de aia merge înainte, nu că ești pentru genul ăsta de oameni. Lumea nu merge înainte cu cei cu mâna întinsă. Exact. Vestea bună că nu e nevoie de mulți de genul ăsta care cred în valoare, în meritocrație. Da, dar să știi că asta diferențiază popoarele. Acolo unde ai o densitate mai mare de oameni cu oase, acel popor e mai avansat. Acolo unde ai o densitate mai mare de moluște, acel popor este mai în urmă. Ce fel de popor e România în cazul ăsta? Mai are combinație. România oase? Da. Noi avem, în schimb, deci e o chestie culturală. Nu doar România. Uite, să-ți dau un exemplu. Acum vreo 4, 5, 7 ani, nu mai știu exact, am zis o chestie.
Despre Polonia. Bă, zic, uite, ei au făcut chestia asta și au făcut un lucru bun și ar trebui să ne uităm și noi cum fac, că suntem destul de asemănători ca structura economiei. Și m-a sunat economistul șef al unei bănci și m-a zis, bă, ce tot ai, frate, cu polonezii? Tot îi tragi, e a treia oară în 2 luni de zile când scrii despre ei de bine. Tu știi că ăia fac aia și de fapt. Și am zis, bă, știi de ce? Toate chestiile astea de care îmi zici tu sunt adevărate, dar sunt, după părerea mea, conjuncturale. Ori să se redreseze. Pentru că ei au în plus o chestie. Și de acolo le-a venit ideea, nu din conjunctură. Care? Polonezii nu sunt un popor din est. Polonezii sunt un popor din nord. Diferența dintre est și vest a făcut o istorie. A pus cortina de fier în baza unei înțelegeri politice la o masă. Un creion chimic. Da. Diferența dintre est și vest a făcut-o istoria și tot istoria o va rezolva. Dar diferența dintre nord și sud n-a făcut-o istoria. Și nu istoria o va rezolva. Dar de ce? Păi nu știu, uite-te și tu peste tot. Clima. În timp ce în nord, ora 4 după amiaza era bine să ai lemnele în casă, în sud, la ora 7, încă se bea pe terasă. Și de aici a venit și un soi de, să zic, nevoie naturală, organică, instinctivă de mobilizare și de organizare. M-aș întoarce la discuția de la început ca să închidem. Ne-am lungit destul de tare. Noi tragem joi seara. Da. Să vă mai las să mai mergeți și pe acasă. Detonarea scenei politice de la noi. Am stabilit așa, avem partide de decor, avem dedesubt partida, da? Și sub toată chestia asta, proful Burțunar o vorbă, sunt țestoase până jos. Sub toate chestiile astea, vă ascultam la toată discuția asta despre oase. Oare în România oasele de care îmi vorbiți sunt serviciile? Țara asta stă doar în servicii? Nu, nici vorbă. Pentru că asta este iluzia Pentru pe că care o avem. nu. Eu când spun oase, spun la oamenii care, într-adevăr, adică nimic nu se poate face numai pe șmei. Hai să fim serioși. Și toată lumea, sau orice om sănătos, psihologic, știe că nu poți toată viața să trăiești din șmecherii, din escrocherii, că ele sunt politice, că ele sunt... Dar dacă ajungi la pensie, dacă ai ajuns cu ele la pensie și a mers o carieră întreagă. Nu, vorbesc de oamenii sănătoși psihologici. Pentru că ceea ce se face bun, să știi, uite, mă uitam la niște miniștri, nu le dau numele că nu vreau să zică cineva că, bă, uite, a zis un ministru de la partidul ăla și n-a zis de la celălalt. Pentru că am văzut lume capabilă absolut la toate partidele în ultimul an. Da. Sau cel puțin bine intenționați. Sau bine intenționați. Și atunci am zis, uite, ăsta este un om capabil, a făcut lucrul ăsta și din cauza asta o să meargă. Lucrul ăsta, sigur că a întârziat 10 ani, trebuia făcut acum 10 ani sau acum 15 ani. Bă, dar bine că l-a făcut măcar acum și de azi înainte se va întâmpla asta. B, îți mai vine o conjunctură. Să-ți dau un exemplu. Uite, este autostrada Moldovei. Autostrada Moldovei este făcută sub presiunea NATO. Da. În 2022 a fost summitul celor, formatul B9 la București, când a venit, atunci era șef la NATO Stoltenberg. Și a venit și a spus, bă, Rusia tocmai atacase de câteva luni Ucraina. Invadase Ucraina și a zis, bă, vedeți că dacă nu vă faceți infrastructură, nu o să vă putem apăra. N-avem cu ce ajunge la voi. Ați auzit povestea cu veștea, cu podul, cu tancurile franceze grele care trebuie să ocolească 100 nu știu cât de kilometri? Da. N-am făcut un pod pentru cincul. Stai o secundă, că ajungem acolo. Și ăștia ai noștri au încăibat, domnule, păi era vorba de autostradă NATO. Sărit, mi-a povestit cineva care a fost acolo în conjunctura respectivă și au sărit polonezii și a zis, la nivelul ăsta, păi e rușine. Adică voi vă furați autostrăzile de 30 de ani și noi vrem acum voi vreți să punem mână de la mână să facem voi autostrăzi?
Dar uite că o facem prin PNRR, adică tot, nu? Vin din bani publici, din bani europeni. O altă chestie aici, că este foarte interesantă. Cu niște ani în urmă îmi povestea un ministru de externe. Zice, băi, când am venit la Ministerul de Externe, ca să-ți dai seama cum se pune problema. Am vorbit și cu X, cu Y, și la Ministerul Transporturilor și am zis, bă, hai, uite, am vorbit cu tare, hai să terminăm rapid autostrada Pitești-Sibiu, să ne înțepăm imediat încolo spre Ungaria și după aia venim și dinspre Constanța, punem pur și simplu Constanța în legătură cu Occidentul și avem și noi portul, în sfârșit îl valorificăm. Și ce am făcut o echipă cu cei de la transporturi și au plecat oamenii cu tare, se cam scărpinau. Și se întoarce unul, zice așa mai bătrân, zice, după aia am aflat, bă, ăla era și de pe timpul lui Ceaușescu fusese în minister, acolo un directoraj din ăsta care le știe el pe toate, uitat de Ceaușescu în tranșee, știi? Zice, domnul ministru, eu nu cred că o să iasă. Cum să nu iasă? Păi n-ați văzut, am stabilit. Zice, Ceaușescu uh, uh, nu i-a ascultat pe ruși, avea o ură mare împotriva rușilor, dar a fost o chestie la care i-a ascultat. Care? Păi zice, rușii au cerut să nu facă nicio autostradă care să treacă Carpații. Ca în cazul unui atac NATO, Carpații să Fie barieră naturală. da, o barieră naturală și așa. Și spune, bă, Ceaușescu l-a ascultat, pentru că și el se temea, De un atac de la vest. mai ales de unguri. Avea o teamă față de unguri. Și zice, de asta o să vedeți că nici de data asta nu ies. Da, bă, asta era pe timpul lui Ceaușescu. Bine, domnul ministru. Eu o să fiu aici și o să văd. Când o să iasă, o să ne bucurăm amândoi. Și n-a ieșit, domnul, mi-a zis ministru. Deci, au fost și sunt oameni, entități, instituții care îi protejează și menajează genul ăsta de sensibilități ale Rusiei în loc România să-și vadă marșul ei spre... Eram în curtea Ministerului Transporturilor când au coborât Vinci cu Actor. Ăștia sunt francezi cu greci, mi se pare. Trebuia să semneze contractul pentru autostrada Comanic-Brașov. Să trecem Carpații. Eram eu jurnalist pe infrastructură acum mulți ani. Și așteptam să vină cobor de la ministru și erau negri la față. S-au urcat într-o mașină și le-am zis, și ați semnat? Nu. S-a reziliat. Și se discuta de luni de zile. Și s-a întâmplat așa. Mai au plecat, nici măcar n-au dat declarații. Vă dați seama ce forță. Da, atunci a fost altceva. A fost cu totul altceva. Și ce s-a întâmplat atunci? M-aș bucura să aflu. Au venit, cred că de la Banca Mondială și cred că de la FMI să analizeze acel proiect. Cred că trebuia făcut într-un parteneriat cu chinezii. De contractul ăla zici? Nu. Era Nu? Vinci cu Actor. Ah. Chinezii trebuiau să vină pe mâna lui Ponta la A0. Altă treabă, altă combinație. Pentru că știu că ăia s-au pus mâinile în cap și au mai chemat niște experți de aici mai degrabă pe zona asta de să aibă martori români. Bă, voi ați văzut asta? Dom'le, n-am văzut. Și era o chestie din asta. Trebuia să se asigure, nu știu, niște zeci de mii de mașini pe zi pe traseul respectiv, care să plătească atâta taxă de autostradă și dacă nu, România trebuia să acopere suma an de an către compania respectivă. Și erau băieți dispuși hai să o semnăm repede. Da, au fost multe variante. Au fost multe variante acolo. Francezii au experiența asta de a taxa autostrăzile usturător pentru că ei nu consideră autostrăzile ca fiind parte, ca nemții. Da. Nemții nu taxează că le consideră benefice pentru economie. Da. Francezii le taxează. Da. Bine, și italienii le taxează. Și italienii. Sunt multe țări care taxează. Bun. Deci nu credeți în
doar în importanța serviciilor secrete care par ele că ar fi așa structura de rezistență a poporului. Ele sunt implicate. Ele sunt implicate. Toată lumea, dacă ar zice, bă, vino cu dovezi. Bineînțeles că nu o să poată dovedi nimeni. Dar uită-te puțin. Am mai zis-o acolo lună înainte ca să se întâmple chestia asta. Rareș Bogdan e liberal, în același partid cu Grindeanu, social-democrat, care e în același partid cu Cătălin Predoiu, liberal, care este în același partid cu Claudiu Manda, social-democrat, care este în același partid cu Gorghiu. La Gheorghiu. Așa. Adică ce înseamnă că sunt în același partid? Vezi vreo deosebire între ăștia de care sunt la liberal și nu. Au simt același dezirat, vorbesc cu aceleași cuvinte, merg în aceeași direcție, susțin același lucru. Se vor potrivi oriunde în lume, oricând. Chiar râdeam într-o zi și am zis, bă, eu cred că ăștia mănâncă toți dimineață la aceeași masă și după aia se risipesc la fiecare la partidul lui. Da. Că e senzația asta. Sau, mai am o vorbă care îmi place, indiferent cum se îmbracă, li se văd epoleții pe dedesubt. Asta cu epoleții, bă, să știi că e și aici o fază cu epoleții. Eu cred că există și multă Da. și multă prostie, și multă lăcomie, și mult lichelism, adică nu toți unii nici nu sunt de luat în serios de către servicii. Eu cred. Doar sunt utilizați. Sunt utilizați, da. Da, dar nu sunt luați în serios. Mie mi-a plăcut foarte mișto cum a formulat Ilie Bolojan atunci când a fost întrebat. Dom'le, cum vă explicați de ce s-au dus la Veștea? El a zis, el era veriga slamă. Zice, atunci când vrei să distrugi ceva, ce faci? Te uiți la veriga slabă din acel ceva și acționezi acolo. Unul dintre argumentele noastre în detonarea politicii, ăsta era că atunci când ești antreprenor, totuși, dacă chiar vrei să faci ceva, că despre asta am discutat aici, trebuie să știi cu cine o dai, cu cine vorbești. Dacă vrei să faci o investiție în România, E foarte unde te important duci? să înțelegi context. E foarte important să înțelegi Vine context. acum un mare investitor, da? Ați zis că vin turcii. Pe de o altă parte, Nu turcii, vin grecii, atenție pe energie. Exact. Știi cine vor mai veni? Ucrainienii. Ăștia când vin? Păi deja au început să vină. Au cumpărat nu știu ce. La ce ușă bat? Am auzit, apropo, doar ucrainenii au băgat 1 miliard, în România a zis BNR-ul parcă. Da. Și vor... La sacoșă, 1 miliard la sacoșă. Ăștia, da, e foarte posibil. Da. Foarte posibil. Păi i-au găsit pe aia, nu știu, cu 3 milioane, 5 milioane, nu știu cât. Mărunțiș. Portbagaj. Mărunțiș. Da. Dar oamenii ăștia... Nu, dar tu gândește-te că dacă... câte familii? Au fost niște sute de mii de familii. Păi pune că numai fiecare a avut 1000-2000 de euro la el. Că zice, mă duc în zona Schengen. Au avut mai mult. Da, un exemplu. Și normal că intră. Da. Ei, oamenii ăștia când vor să investească așadar în România, unde se duc? La ce ușă bat? Care oameni? Unde și-au lumină? Investitorii, antreprenorii ăștia. Păi nu, se uită și el în piață și vede ce e de vânzare, nu știu. Că sunt licitații, sunt tot felul de lucruri scoase. Nu vin ei chiar la întâmplare, ci vin dirijați de alți antreprenori de aici, că știu că ăla are bani, uite, ar fi chestia asta, dar aveam capital, hai să ne combinăm cu ăla. Sunt și multe lucruri, contracte politice la nivel de stat, lucruri care se practică oriunde în lume. Când spun în lume, spun inclusiv în lumea occidentală. Da. Contract politic, nu se vorbește de licitații sau cutare, nu, facem deal următor. Voi veniți, cumpărați chestia aia și noi vom primi la schimb, nu știu ce, dăm motorină în direcția aia sau la reconstrucție primim capătul ăla de autostradă să-l facă firmele noastre. Astea just business.
Și chiar mă apropii de final, dar ați deschis discuția asta și pentru mine este foarte aproape de suflet partea de energie. Intrăm într-o etapă în care energia în niciun caz nu se va ieftini, devine mai importantă ca niciodată pentru tot ceea ce înseamnă economie. Că dintotdeauna a fost vorba despre energie, doar că franc mai ziceam petrol. România are aici două probleme. Prima problemă este infrastructura. Deci noi avem și producem în momentul ăsta energie pentru România. Este că ea nu poate fi Exploatată corect. exploatată foarte dură, pe de altă parte nu avem stocare. Nu avem stocare. Și avem exemplu clasic. Nu toată lumea sau toată lumea, foarte mulți au pe casă baterii solare, nu baterii solare, panouri solare, dar seara când vine acasă și se întunecă, nu beneficiază de Păi, tocmai s-a întunecat. La ora asta de unde crezi că vine curentul? De la Bulgaria. de la bulgari. De ce? De ce? Pentru că ei au surse de stocare mai multe și mai puternice. Ce au au înțeles produs. bulgarii și n-am înțeles noi încă. Toată lumea înțelege. Atunci de ce nu faci? Hai să-ți dau un exemplu. Așa. Merită. Și cu asta am închis. Dar mai strânit când mi-ai spus ce au înțeles ei și ce n-am înțeles. În anul 2002 sau 2003 am intrat ca ziarist de investigație, lucram atunci la ziarul Adevărul, am intrat peste retehnologizarea centralei de la Porțile de Fier, care a fost un dezastru sub comanda ministrului de atunci al energiei, Dan Ioan Popescu. Faimosul DIP. Faimosul DIP. Și am muncit foarte mult la ancheta aia. Și după ce s-au cheltuit niște sute de milioane de dolari date către tot felul de firme, către tot felul de fini, nași, securiști și așa mai departe, chestia aia n-a mai mers. Și la un moment dat, pur și simplu s-a rupt o pală din aia, încearcă să închipui cu o turbină din aia, e cam cât un bloc cu 10 etaje. Și s-a rupt o pală din aia, s-a vărsat câteva tone de ulei în Dunăre, s-a oprit. Și după ce am reușit să aflu exact ce s-a întâmplat, am zis, hai să sun și eu la partea sârbă a hidrocentralei Porțile de Fier. Și am sunat acolo și am reușit să vorbesc cu directorul. Directorul de acolo chiar vorbea românește. Era așa, pe jumătate român. Și l-am întrebat, domnule, dumneavoastră de ce n-ați retehnologizat? Că uitați, românii, păi zice, domnule, noi n-am putut. De ce? Că uite, românii au putut să retehnologizeze, sigur că nu le-a ieșit, dar și el a zăbovit și a zis, domnule, noi n-am putut să retehnologizăm, pentru că, vedeți, la noi încă nu s-a abolit pedeapsa cu moartea. Și m-a lăsat mască. Pentru oricine este interesat, este 22.09 când încheiem noi. În momentul acesta România importă din Bulgaria, cam cât credeți? N-am idee. 2 gigavați. Importăm și din Ungaria 6,19% din curentul din România vine din Ungaria. 27% din electricitate din România vine din Bulgaria, 2,03 gigavați, din 7,55 cât consumăm acum. Trimitem un pic în Moldova, că ei sunt dependenți de ce trimitem noi. Mai luăm ceva, apropo, 3,4% luăm, cred că, de la Porțile de Fier de pe partea sârbă. Și nu o să vă vină să credeți, chiar și Ucraina ne trimite un pic de curent. Pentru că noi nu avem storage, nu avem stocare, iar în momentul acesta prețul este la maximul posibil pentru ziua de astăzi. Nu e pe roșu, e pe mov. Cam asta este nivelul de viziune în domeniul energiei în Știi România. ce ar fi
Interesant. Cine ia comisioanele la transferul ăsta? Și la Că sunt oameni care câștigă enorm din faptul că au ținut România pe loc. Da. Iar salariile în domeniul energiei din România sunt mai mari decât în Canada. Pe aceleași poziții. Ca să vă faceți o idee. De la capitolul energie, da, există, am putea să mai facem încă un episod de podcast doar despre chestia asta, de-aia îmi lasă un loc la rând aici, poate îl mai prindem o dată pe Cristian Grosu. Mulțumesc foarte mult pentru timp. Și eu mulțumesc de invitație. Mai veniți? Încerc să smulg Hai să încercăm. V-aș chema într-o discuție aplicată pe energie. Nu neapărat Știu pe că vă energie, pasionează. pentru că știu că, da, normal că am, să zic, cunoștințele în niște generalități și la context. Dar nu m-aș băga în chestii și în tehnicalități. Și am să zic și de ce. Există acum în România o ciocnire de mai multe școli de gândire în privința energiei. Unii susțin o variantă, alții susțin altă variantă, alții susțin altă variantă. Uite-te, de exemplu, Asta cu bateriile să nu luăm din China. Este ultima chestie pe care o aud, ca să simplificăm toată discuția asta. Să băgăm, să luăm baterii, dar să nu facem cum au făcut bulgarii, să nu luăm din China, să luăm din Europa. Doar că nu prea avem producție aici. Avem o fabrică în România, nu-i de ajuns. uite, asta ar fi, de exemplu, o idee de business. Ia să vedem, uite, asta e. Avem deja capitalul autohton s-a maturizat. Adică nu mai suntem atarabele de la început. Am întrebat la cei de la Prime, când trebuie să primească musafiri din străinătate, să aibă grijă pe unde îi bagă, să nu-i mănânce câinii pe stradă. Nici măcar atâta nu le-a făcut primăria. Da. Deci, anyway, la final, aveți încredere, o să fie bine în România? Da. O să fim bine? O să fie chiar mai bine decât în vestul Europei. De ce? Pe scurt, așa. Pentru că aici posibilitatea de creștere este enormă. Avem de unde să creștem și nu ne-am fosilizat. Exact. Și încă ne mai e un pic foame și poate un pic de frică. Și încă suntem așa mai dezvolți, mai... Avem un pic de chef, de poftă de muncă. Da. O să mai trebuiască cam jumătate de generație ca să se moaie oasele, cu oasele muiate. Încă peste jumătate de generație. Comoditatea să ne moaie oasele ca popor. După o discuție așa de dură, un pic de optimism la final, așa, pică bine. Da, chiar așa stau lucrurile. Nu-i neapărat să spun un optimist de final. Chiar așa stau lucrurile. Avem foarte multe cărți în mână. Foarte multe. Important e să le și jucăm. Da. Și după ce câștigăm, banii să rămână la noi. Nu-i fure crupierul. Mai vedem despre asta. Bun, urmează niște ani așadar foarte interesanți. Luați această discuție așadar ca o încercare de a face zoom out, dar și zoom in pe termen lung. Și încă o dată toată recunoștința. Dacă vreți să aflați mai multe, pentru cei ca mine care vor să audă, curs de guvernare are inclusiv versiunea audio. Căutați curs de guvernare. Nu, versiunea audio e podcastul care se numește Spiritul Timpului, corect. Și e pe YouTube, e pe toate canalele. Și pe Spotify. Și pe Spotify, da. Da. Eu ascult cu plăcere, ar mai trebui să mai și citesc și acum dacă tot mi-ați dat cronicile, să știți că o să-mi completez colecția și abia aștept să ajungem la numărul 1. Când România o să ajungă în Occident. De adevărat. La jumătatea, la media de dezvoltare europeană. Atenție, media de dezvoltare, pentru că mai sunt care mai lucrează cu indicatori din ăștia, PIB-ul pe locuitor. La PIB-ul pe locuitor suntem destul de aproape de medie. Da, dar nu asta contează. Contează ce faci cu PIB-ul ăla. Pentru că poți să-l fure câțiva, sau poți să-l folosești greșit, sau poți să-l folosești la dezvoltare. Bun, încă o dată, mulțumire. Și recunoștință celor care ne susțin. Apropo, dacă tu stăm aici pe internet, nu stăm la televizor, nu avem partid, nu avem corporație în spate. Partidă? Da. Și nu avem structură cu capa. Vă avem pe voi. Dacă vreți să susțineți genul acesta de interviuri, puteți să apăsați pe butonul Join sau alătură-te sub acest clip video. Tot acolo, în descriere, mai găsiți și câteva linkuri către unii dintre sponsorii noștri. Vedeți ce faceți dacă apăsați pe ele. M-aș bucura să o faceți ca să mai vină. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare, să vă fie numai bine.